Dar ce e asta, tata? Gheață! Stai că a venit! Ce-a făcut? Gheața! Să fac gheață pe aici! Ia-o tu pe asta, ia-o! Mai? Asta l-am mai făcut! Atenție! Go! Stai să-mi dau telefonul, un pic pe silențios. Știu că astăzi am făcut baie, am părul bengos. Un pic slinos, m-am dat și cu fixativ. Asta pentru că sunt cel mai costeliv, dar merg la sală. Aoleu, dar cum am ieșit asta? Dar merg la sală, mă fac mare, pentru că vreau ca fiecare zi să fie o adevărată sărbătoară. Sărbătoară rimează foarte bine cu sala, ai avut dreptate. Dar acum hai să vedem ce facem aici, frate. Și mușchii se umflă. Care e refrenul? Și mușchii se umflă. Și poftim. Mușchii se umflă. Iată. Unghiile tăiate, fermoarul ridicat, v-am lăsat pe spate. Și n-am început podcastul și cuvintele curg, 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 curg. Până seara, aproape de amurg. Sau de fapt amurgul vine înainte de seară. Sunt întrebări filozofice la ceas de seară. Bac. Din nou seară. Seară cu seară. Refren, refren. Mergem la sală. Mergem și la mușchii la se umflă. Mușchii se umflă. Și mușchii se umflă. Mușchii se umflă. Mușchii se umflă. Râți, râți. Mușchii se umflă. Mamă, dar chiar... Aole, băi, ok, stop, stop, băi, chiar grea asta. Doamne ferește, ce am aici atrate? A, 5 kg, da. Sunt 5 kg. Chiar vreau să zic că ești ca un fel de Sinatra de România. Că mă gândeam ca cine să te propun. Aoleu, da? Apă. Aceasta este apă de foc, așa precum indienii, apași, comanși, siux. Auzi? Da. Cât timp trebuie să stai? Cât poți să stai? E o întrebare pe care o ți-o adresez prima dată. 4 jumătate? Toată ziua. Toată ziua putem să stăm. Perfect, la mulți ani, bine ai venit. La mulți ani, bine v-am Costel, găsit. Bine te-am găsit. Ciuști? Ah, e chiar, am crezut că e apă. Stai, stai, că trebuie luat I atunci. Did it my, maica mia. Aoleu. Eu te-am însoțit cu un tacos. Așa, foarte bine, mulțumesc. Tu iei de partea asta, eu de partea asta, da. Și mâncăm. Deci asta da. E doar de mâncare, emisiunea asta. Nu e deloc de glume. Să nu care cumva să crezi că te-am invitat aici să facem glume. Ai, iurea! Am înțeles. Stai că eu nu prea văd cu ochelare. Să știi că publicul e atent selecționat dintr-un Seinfeld. Era la Universal acolo studio și am zis... Da. Could you come in Romania to my podcast to watch one of the brightest, but hairless, brightest, but hairless comedian in Romania? But long hairless. Was long hairless? Curly hairless. Hairless. Curly merly, yes. De ce îți place ție tacos? Tacos. Tapas. De ce îți place ție tapas? Pentru că ție îți place tapas. Eu n-am mâncat în viața mea tapas. Nu, dar astea sunt un fel de tacos. Tapas, tacos. Este altceva. Ce? E asta? Atunci ăsta e tapas? Ăsta e tapas? Să nu frige un pic foarte. Astea sunt tot un fel de tacos. Tapas sunt chestiile alea din restaurantele din Spania. Nu știi? Sunt două chestii. Sunt tacos, asta e mâncare mexicană, tacos, care e foarte bună, apropo, cea mai bună alegere, tacos. Tu, deci fii feel free. Și asta trebuie să aibă neapărat al cartofi prăjit? Și tacos e făcută cu... Cu abnegație. Cu abnegație, sigur că da. Și cu lipit mexicane și cu carne tocată. Păi asta este lipie mexicană, pentru... Da. Zi-o, iubire, de unde l-au tot? Din?
Ciudad, era... ciudad de Mexico. Era ciudad. Ciudad de Mexico, da. Da. Da, dar, și... este o... dar această greșeală este atât de frecventă, da? Și comună. Tacos cu tapas. De asta cumva și Mexicul și Spania au aceeași limbă, de fapt. Bun, dar tu știi foarte clar că sunt diferențe foarte mari. Diferențe foarte mari, bineînțeles, între Mexic și... De exemplu, în Spania, niciodată nu o să auzi melodia Mexico. Mexico, Mexico. Wow. Și în Mexic niciodată nu o să auzi melodia asta. Noi suntem români, să nu s-au... De fapt... Am rugăminte. Spațiul tău cultural românesc nu și-are locul în Spania. În pofida diasporei majore. Asta e, diaspora e... Ți-am luat niște șervețel. Mulțumesc. Tu chiu să am... Napkins. Yes. Tissues. Când ai învățat engleză? Cum? Când ai învățat engleză? Băi, eu nu pot să zic că am învățat engleză, ci doar reușesc să o vorbesc, dar nu neapărat cu accent. Deci dacă sunt cu dacă vorbesc cu accent englezesc, pot să fiu fluent. Dacă o fac asta engleza asta românească de accent cu accent de Dracula, nu mi iese nimic. So yes. Hello, Horia. My name is Costel. This is quite coherent. I'm very honored to have you in this podcast. Yeah, thanks for inviting me. You're welcome. Yes. Welcome. Your hair is quite an accomplishment. I'm now like a British short hair cat. Vezi că este un cuvânt care nu cadrează. British? Veniți oamenii la montaj cu subtitrare. Să subtitrezi. Normal că se subtitrează încă. Please, Deutsch, Catalin Deutsche. Catalan Deutsche. German. Yes. Catalan German, please. Yes. Să știi că Angela Merkel e favorita lui. Yes. Îi place la nebunie. Definitely. Oh, yeah. I'm mad about your accent. Yes. Dar e foarte important să știi oriunde te vei duce. Știi foarte știi accentele din Australia, de exemplu? Doar dacă l-aud, nu mai țin minte. Accentul e o vocală mai prelungită. I try to break this, but does not that matter? Poi se, da. Și bineînțeles, americana cu prunele în gură. Da. Hello, how are you? No, stai așa. Nu, tot vezi că așa. Vezi că acolo tot în Australia. How are you doing, man? Yeah. Așa, rounders. Let's give a round of applause, ladies and gentlemen, for Mr. Horia Brancu. Brand new Brancu right here, right now. Stimați respectatori, sunt noul impresar al lui Costel. Costel Borjoc for you, ladies and gentlemen. You brought your Bertie Nam. Deci e foarte important să știți că spectacolul lui pe coasta de est vor fi de mâine începând și pe coasta de vest de poimine. Yeah. Pentru cine want tickets, buy a ticket, buy a beautiful bloody shoe. Yeah. Yeah, definitely yeah. Of course. Deci n-am știut că e așa pregătit. Nu, și mai pot să fac astea îmi plac, irlandeze și scoțiane. Top in the morning to you. Went to the store and brought myself some beer. A pint of lager. I like lager. Ale. Oh, you're sorry. Sorry about that. Ale. In our town, when you drink in the morning, you got ale. You got ale. And you feel good. Even you drunk, you get grab a woman and you tell her some poems, you know? Yeah. Last night I slept like for 4 hours. Yeah. And after I wake up, I drank some Scottish whiskey. Whiskey. And I'm just fine. You're bloody Scot. Yeah. I can see in your eyes. But this water right here, this right here Romanian water. Schleinche. Schleinche. Very, very put my guts into my... Așa. Heart. My guts in my heart are one. Have you followed the Outlander on the Netflix? Yes. This is a Netflix show that I watch with my wife. Oh, wife. Definitely my wife. Your is wife. Very how to say horny after the Outlander. After the Outlander. But please, show. please. I like to ask you. Your wife, which is basically Which?
It's a basically a witch, like an Outlander witch right there. Yes, yeah, a witch. Yes. Oh, bloody witch. She just like move her nose yeah. and my different noses. Okay. Până de ce m-a stat pe sus. O ținem așa în mână până la... Păi să știi că am mai pornit într-un podcast așa și nu s-a sfârșit bine. Eu la Băbănete, da, hai să nu... Da, ne cerem scuze. Bineînțeles că Bobonete avea niște mâncăruri acolo. Nu m-am atins deloc de ele, cred. Eu cred că e momentul. Da, eu nu mai țin minte dacă m-am atins de nicio ele. Nicio problemă. Dar ce știu este că la acel podcast Bobo a fost cu un pic de probleme de intestine. A avut o indigestie și m-a lăsat numai pe mine să beau. De aceea a fost așa diferența colosală de temperatură. De temperatură, da, corporală. E pentru... Aoleo, cade! Băi, ia... Băi, îmi plătesc textele, mă! Eu am pregătit texte aici. Ce să aduci farfurii? Mâncăm aici, ca la cortul din... Bă, noi suntem oamenii Highlander, măi, din munții Scoției. Deci te-ai uitat la serial, zici. Când tipa a atins zidul și s-a dus cu 200 de ani în urmă, și nu fac niciun spoiler pentru cei care n-ați văzut, în momentul ăla filmul m-a reținut acolo. S-a întâmplat așa că și cu Prison Break la început. Când am văzut prima dată Prison Break, am zis, mamă, filmul ăsta este gâdilat la fotogramă până în sezonul 3. Ăsta nu știu dacă era gâdilat la fotogramă, cred că nu s-a așteptat la un asemenea succes. Și au ajuns acum la 6 sau 5. Pe bune? Aoleu, da, ok. Da? Că am crezut că povestea se va încheia destul de rapid. Mi se pare foarte interesant că un serial care mi s-a părut la început, aoleu, siropos, și mă uitam doar de dragul femeii, că na. Hai să... Iubesc femeia. Da, și am zis, băi, i-am pus și eu o grămadă de porcării la viața mea care mi-au plăcut mai mult mie și ea dădea ochii peste cap de vedea peretele. Corect. Zic, hai să mă uit și eu la ăsta. Dar m-a prins și m-a prins episodul în care... Da, te rog. E capitanul ăla... E capitanul când se întoarce înapoi. Randall, nu știu cum. Randall. Și da. E capitanul din... Și au un dialog când începe el să spună despre Darkul, despre întunericul din el și până la urmă ea zice ceva de un duce și aduce aminte de un duce. Și cumva e un dialog care curge până la urmă într-o violență dubioasă. Dar e foarte fain nu, cum... Nu te-aș fi văzut-o de violent. Iartă-mă că îți spun lucrul ăsta. Da, dar este băi, ăștia mici. Dar pe bune, serios în perioada asta. Vezi cum se leagă ideile? Accentul tău scoțian. Da. Și lasă-mă să pun pariu că n-ai fost niciodată în Scoția. Nici eu, îmi pare rău. Hai să mergem împreună. Ar fi frumos. Noi doi? Noi doi în Scoția? Măi, nu cred că mă lasă soția mea. Sau eu nu cred că o las ca ea, pe ea să mă lase. Cumva așa. Ți-e frică de Scoția? Nu mi-e frică de Scoția, you're chiar afraid? Aș vrea să merg. You're afraid? I'm not afraid of my motherland. Am și un comedian preferat de acolo. Billy Connolly, da. Da, Billy și... Connolly, foarte bun Billy Connolly. Și actor extraordinar. Cu cuplete. Da, păi... Cumva, care a jucat și în filme, da. Fără să ne dăm seama, ne lăsăm influențați și de imaginea unor oameni care ne plac. Adică, uite, să zic, când îmi plăcea Eddie Izzard, adică și îmi place și acum... În afară de partea cu alergatul, bănesc. Da, nu prea, da. Deși e interesant și alergatul ăsta, ci că îți dă un high. Dacă alergi destul de mult, așa primești un high, primești o recompensă. Ție nu-ți trebuie, tu poți să faci o groază de lucruri pe scenă și cred că te descurci foarte bine. Merg la sală, dar nu alerg. Nu am rezistență la alergat. Și ce faci la sală? Ce am făcut adinaur cu haltera aia? Da, fac cu haltere, mai fac un biceps. Poți să-mi arăți bicepsul? Bine. Cum s-a ridicat bicepsul? S-a ridicat. Doamne, domnilor, bine ați venit la Fit and Form cu Costel. Scottish Muscles. Că ce înseamnă Scottish Muscle? Scot un mușchi? Scotuși mușchi. Asta e latină. Și tricoul mic. Și tricoul lui lăbărțat. Da. Și eu trebuie să iau tricou, dar asta e viața. Ce să fac? Și da. Mi-a plăcut foarte mult de Eddie Izzard pentru că e travestit.
Și că poate să-și ducă, poate să fie da, duplicitar când face poanta? Sau nu, cum? Că nici nu cred, adică are câteva momente de povestește un pic despre outfit și așa, dar în rest îl las acolo, adică e, nu face despre asta show. Și îmi place foarte mult zona asta de bărbat care se îmbracă în femeie. Eu de când eram mic, mi-au plăcut hainele de femeie. Când eram mic, mai purtam rochii de la sorme, îmi plac materialele care sunt folosite în îmbrăcămintea femeii și mi se pare aproape brutal și animalic ăsta, hainele bărbătești cu stofa grea, cu adică... cad, sunt incomode. Dacă ar veni cineva în stand-up românesc care ar fi îmbrăcat în cioban, l-ai dat pe o șafară. Ieși afară! Da, unde sunt materialele de calitate? Da, și apropo de chestia asta, cred eu că ar fi interesant să te întreb dacă îți place și gluma tip Trevor Noah. Da. Și Ricky Gervais fără... Sigur că da, Ricky Gervais, Trevor Noah, ambii sunt extraordinari și i-am urmărit, le știu. Deci le-am văzut show-urile. Cu Ricky Gervais am o... întâmplare. Nu o întâmplare, a fost un alt fel de traiect, o altă traiectorie, să zicem. Nu mi-a plăcut la început, mi s-a părut destul de arogant. Mamă, și când îl vedeam cu British, aoleu, umorul lui așa. Am început să mă uit la The Office-ul britanic la început și nu mi-a plăcut. N-am putut, n-a fost pentru mine. Băi, nici pentru mine n-a fost. Asta suntem... Deci nu ne-a plăcut British-ul, britanicul, Office-ul și vrem să mergem în Scoția. Sunt două lucruri. Acum, da. Dacă e al treilea... Închidem aici. Închidem și asta a fost. Mergem la paradă. Da, și faza a fost că mi-a plăcut Steve Carell în rolul de Office făcut bestial. Fața lui e de acolo, da? Da. Și ceva s-a întâmplat la un moment dat cu Ricky Gervais. L-am văzut la un... Nici cu stand-up n-am putut să... Imediat. Dar a fost ceva, a fost un declic, cred că și cu Afterlife, adică Afterlife m-a rupt, dar mai are ceva înainte, a mai făcut ceva înainte care m-a... El a făcut cele 10 porunci, cele 10, a analizat ce a zis Moise și toate lucrurile legate de religie. Practic, da. El s-a băgat cel mai mult în religie. Da. Și el cred că a atras atenția comedianților din lumea întreagă. Dom'le, și religia poate fi subiect. Da, și adevărul că este despre asta la el. Deodată ce a început să-mi placă la Ricky Gervais este că e direct cu adevărul acolo, mână în mână. Și lumea lui e faină cu adevărul în brațe. Dacă tu ai fi producătorul de la Hollywood, l-ai mai invitat pe Ricky Gervais să prezinte ce a prezentat el? Golden Globes. Golden Globes, așa. Și da, eu dacă aș fi producător, pe el l-aș lua, pentru că, uite, chiar de curând m-am uitat la glumele făcute acolo la show. Și dacă te uiți la el, are o anumită tristețe pe față când zice glumele alea, pentru că are o față în jos, pentru că mi se pare că știe și... Asta zice actorul din tine care disecă puțin prestația artistică. Da. Pentru că să spui lucrurile alea în mediul ăla, știi că nu ești deloc prietenos, îți lasă o... Așa am văzut-o eu, poate că nu e așa, nu știu. Dar așa am văzut-o, că i-a lăsat un pic de tristețe, că în același timp glumele, oamenii râd, dar pe niște subiecte care sunt foarte sensibile. Adică subiecte dintre astea, despre de pedofilie, de oameni bogați care au, li se pare că li se cuvine totuși, așa mai departe. Și pe fața lui, deși râdeau oamenii, se așează o tristețe dintre astea de Joker. Interesant. Mi-a dat o senzație de un Joker foarte diplomat la TV. Da, dar în același timp producătorul din tine a fost câștigat de el. Clar. Și, atenție, un lucru important, telespectatorii din lumea întreagă au fost câștigați de causticul lui. Da, exact. Și dincolo de causticul lui și poantele respective cu Mel Gibson legate de băutură. Da, da, da. Ceea ce o să avem și noi astăzi, așa cum ai comandat, am pus gheața acum. Cred că am pus gheața pentru vinul rosé. Da. O să-l desfac chiar eu, pentru că sunt specialist, cu ochiul desfac vinul rosé. Reușesc să faci asta cu ochiul? Și știi că mai vreau să zic, este una dintre cele mai mari bucurii ale vieții mele, să beau în timpul zilei.
Băi, nu știu dacă de asta am făcut copii. Nu știu dacă asta e... Dar, îmi cer scuze, una... dar asta e o invitație directă. Da, mă duc acum! Da, este mă duc acum, la cea mai mare bucurie, cea mai mare. Eu, întotdeauna, când am gândit vacanța undeva, da. Când era să merg în vacanță și mai ales nu știu ce, de ce se întâmplă chestia asta, când pleci cu avionul dimineața, bă, o poftă ai! Dimineața în aeroport. Vreme, de fiecare dată. Da, și te simți un pic vinovat, bă, tu e totuși 7 dimineața și eu să am un pahar de whisky în aeroport. Dar e pentru că în continuare suntem destul de stresați de zborul cu avionul, încă suntem oameni pe pământ. Eu nu sunt stresat de zborul cu avionul. Nu știu. Pentru unii probabil e și asta, că e un stres la... Strecorul bucată de gheață și mie la fel. Vreau să excelent. Spun că, așa... Foarte bună greșeală cu tacosurile astea. Foarte bună, foarte bună greșeală. Neînțelegere. Vreau să spun că există un prezentator, comedian Fiorello, în Italia. Uh-huh. Nu știu, nu. Trebuie să mai cobori nume. În bătrână Europa, dragul meu. Lasă Highlanderii pe acolo. Da, îmi plac mai mult tot ce înseamnă Marea Britanie și adică umorul din Marea Britanie și America. Uh-huh. L-am urmărit în special pe ăsta și foarte puțin umorul european, foarte puțin. El zice așa că, domne, nouă, nu ne e frică de zbor, nu ne e frică de cădere. Da, corect. E o chestie destul de... Da, și în italiană sună mult mai bine. Foarte mișto, plus că are unul dintre prezentatorii de la Top Gear. Cred că avea o glumă, nu știu, s-ar putea să confund. Mm-hmm. Zicea că nu căderea este problema cu zborul, ci impactul cu pământul. Asta e important, că dacă ai fi să cazi toată viața, n-ar fi fain să știi că la un moment dat cade avionul și să zici, aoleu, dar o să cadă tot timp, totdeauna. Nu disperați! E pozitiv podcastul ăsta. La mulți ani, sănătate, bine la ai venit! La mulți ani, bine v-am bine, găsit! Bine, deci îți place să te bucuri de viață în timpul zilei, perfect. Da. Pe măsură ce o să... Da, chiar. Aici. Începem, o să te rog să îmi spui toate lucrurile cu maximă sinceritate. Bă, fac asta, nu îmi trebuie să-mi spui, fac asta. Am greșit la un moment dat în viața asta față de soția mea și zic, mamă, să vezi cu acum, am un secret față de ea. Și nu pot. Deci pentru mine o relație este relația cu soția, cu cel mai apropiat om al tău. Este direct, absolut orice. N-am cum să mint. Și a fost foarte așa. Al treilea lucru pe care l-am găsit compatibil cu Costel. Ne place, dar n-am fost niciodată în Scoția. Da. Al doilea, nu ne place office-ul englezesc, nici în american, că e aici așa. Cu toate că lui Ricky Gervais îi place să intre contabilul să-i spună, vezi că-ți vin mult mai mulți bani din America, așa cum a declarat chiar el. Da. Și al treilea lucru, nu putem ascunde adevărul față de soții. Da, nu putem. Acesta este nivelul 3 în care intrăm într-o nouă relație. Costel, te-ai născut în martie? Da. La Bacău. Felicitări. Da. Eu m-am născut în august la Brașov. Frumos. Mulțumesc. Apreciem Brașovul pentru că e un oraș care a dat lumii cel mai frumos grai românesc. Eu așa o văd. Deci oamenii din Brașov vorbesc cel mai bine românește. Cel mai corect. Nu e nimic care să fie stânga, dreapta, iuri, euri, teiuri. Scuze, da. Da. Știi, adică foarte corecți. Pe cine poate, cunosc eu? Poate din... că lungim puțin și stăm mai mult la... Ceea ce e foarte bine! Da. Asta, adică nu e vorba că muști din cuvinte, de parcă v-ați născut în dicție. V-ați născut așa cu dicție. Noi ne-am născut cu dicție și cu dragoste, pentru că acolo probabil era foarte mult oxigen care îți oxigena cercopitecul. Am înțeles că și multă poluare. Hai, lasă că și oxigen, dar am înțeles că și... Eu am trăit în pădure. Ai trăit în pădure. Primele mele dialoguri au fost cu brazii. Citisem recent Cei trei mușchetari. Tata m-a luat cu el în pădure la căutat ciuperci
și m-a lăsat singur pe acolo. Ce bine că n-ați citit Hansel și Gretel. E altă, iată, altă expediție prin pădure. Că o căutam pe Gretel sau, sau că vreau să descoper neapărat o căsuță din turtă dulce. Care da, ar fi fost? Cred că... ok. Îmi pare rău, dar înainte de 89 Gretel n-există pa turtă dulce, ca să da. Înțelegi. Zilele trecute ți-am dat un mesaj. Da. O să împărtășești cu urmăritorii noștri? Ți-am dat un mesaj. De ce? Mi-ai dat un mesaj că să ascult un pic melodia. Nu. Zilele și mai trecute. Te-am întrebat despre... Te mai întrebat despre păr. Ah, că te-ai tuns. Da. Nu mai ai părul lung. Da. Da. Da, m-am tuns. De ce te-ai tuns? Sincer. Da, sincer. Ok. Ți-e teamă de alopacie? Nu știu ce înseamnă alopacie. Aici toată lumea știe. Alopacie este teama de a deveni bold. Adică cu putere. Nu. Dar atunci de ce te-ai tuns? Nu, să știi că m-am tuns nu pentru asta, ci pentru că... Nu, eu am o relație foarte faină cu părul meu, de asta stă. Pentru că stă pentru că i-am oferit libertatea. I-am zis, poți să te duci oriunde vrei tu. Poți să... Eu am o relație foarte deschisă cu părul. Bun, de când ne cunoaștem noi de ani și atunci, de zile, eu am văzut în toate stand-up-urile tale și în toate prezențele tale pe scenă un gest. Păceai tot timpul așa. Da. Îți dai părul la o parte. Și am zis, și era fără îndoială ăsta, când îți dai părul așa, e reprezintă ceva, chiar dacă subliminal, reprezintă ceva pentru spectator. Și am zis că dacă ți-ai dat părul, ți-ai tuns, înseamnă că a fost ceva important. Da, odată la 5-6 ani mă tund. Am mai fost tuns și în 2015, tot așa, pe un gest rebel, să zicem, că soției mele îi place foarte mult să am părul lung și am zis, și ce crezi, că eu cu părul scurt nu o să mai fiu la fel de atrăgător și m-am tuns eu. M-am tuns eu când mi-a și plăcut foarte mult povestea. Tu te-ai tuns? Nu, m-am tuns eu din proprie inițiativă. Nu. Am înțeles. M-am tuns eu cu fizic. Povestea cu Samson, știi, cu da, părul, asta cu puterea. Zic, puterea, știu că nu ți-a dispărut puterea, da. Dar și nouă ne plăcea, și subscriu în asentimentul colegilor care ne urmăresc, da. Și nouă ne plăcea părul tău care era stânga-dreapta. De ce? Pentru că micuțul n-are păr, neamțul n-are păr, bobonete n-are păr, așa lung vorbesc. Da. Adică toată, erai singurul era reprezentant. Era și Sergiu, dar a plecat Sergiu Floroia. Vio n-are păr. Teo n-are păr. Deci, nu, iată, nu. Iată, erai singurul care, cum să spun, erai de acolo, din munții Scoției. Bă, nu, încă nu m-am hotărât dacă mai las sau nu părul lung, dar o perioadă voi sta cu el așa. Bun, ceea ce te rog eu data viitoare foarte mult, când faci chestia asta, ia telefonul, e aici pe Instagram o chestie, să mă tund sau să nu mă tund? Ah, da. Și faci așa o poză și te-a prins de așa și faci un bumerang, fang, fang, fang. Mm-hmm. Da sau nu? Și după aceea te distrezi. No. 100% nu te tund, la care tu după aceea, pentru că asta e chestia. Da. Ba da. Înțeleg? Ba da, mă tund, știi? Nu, nu sunt, nu îmi plac jocurile astea de social media, nu. Nu. Sunt foarte antisocial pe social media. Pe bune? Da, foarte. Nu crezi că îmi place foarte mult să relaționez cu oamenii față în față. Deci n-am o problemă cu asta. Îmi place foarte mult să la show-urile live, după show-uri, dacă e să nu trebuiască să plec cu mașina spre București, rămân la poze, dacă sunt oameni care au chef să mai rămână, să mai stăm la o vorbă, stau. Când vine vorba de să scriu, sunt două argumente pentru asta, că trebuie să scriu și e posibil ca în scris să nu fiu la fel de coerent ca incoerența asta din de așa, și atunci trebuie șterg mult, să vede până trebuie și cum să sunt atent la virgule și la da, oare da, e corect, stai, după intru pe un Dex online să care sunt cum da. Sunt foarte pe scrisul mi se pare foarte corect. De aceea eu nu scriu la stand-up. Eu când îmi deschid agenda și scriu ca un copil de clasa 6-a. Deci fac niște compuneri penibile. Agendele mele nu o să
o să le las copiilor, dacă e să facă ceva cu ele în timp, să le vândă undeva. Tu scrii poantele pe agenda. Eu le scriu pe agenda și am un fel de a scrie foarte naiv. Eu fac un fel de stand-up naiv în agenda. După aia pe scenă cumva se maturizează. Se maturizează, să zicem, așa se întâmplă cu glumele pe scenă. Se maturizează pentru că și preiau de la oameni așa. E un alt fel de proces. Dar ce crezi că Luceafur e ieșit din prima lui Eminescu? Să fim serioși. Era și el la Beciu, cum e la Niaș acolo și a început. La Bolta Rece. Da. Și scria. Nu. Și după aceea, încet, încet, s-a perfecționat. Și uite, iarăși, și aici am, făcând un podcast foarte mișto cu Iulian Tănase și cu Lori, reseserii Lodit, este Lori profesor de filozofie, Iulian este și scriitor, e și poet, face mai multe chestii și de la el învăț foarte multe lucruri, adică plus că îmi dau de citit. Deci eu mă simt ca la școală acolo. Acolo mi se pare că este un alt fel de academie. Dacă aici este Academia de Muzică, acolo este un fel de academie de și de scris și de filozofie. Îmi place că e o combinație foarte faină între ei doi. Uh-huh. Eu vin cu un felul meu de a fi, dar ei cumva sunt în zona asta. Unul e poet, scriitor și atunci citește mult, are foarte multe informații din zona asta de lectură, literatură, care sunt faine, sunt adevărate. Iar Lori, care are adevărul grecilor, care este încă în continuare imbatabil. Adică Socrate și așa des? O dată pe săptămână. Vrei să ne întâlnim și noi? Te ajută cu ceva lucrul ăsta? Da, să știi că mie îmi place muzica, nu o cunosc în profunzime. Ce reușesc să fac este să fiu la marginea ei. Adică sunt acolo, parcă sunt și... La lizieră, vrei să spui. Da, ok, sunt acolo, pe undeva. Căci și mie, eu mai fac muzica acasă. Pe... Ce înseamnă faci muzica fac acasă? Muzică, mă joc în Logic. Fac muzică pe calculator, se cheamă. Dar am un MIDI controller, am un pad machine, am un MK2 și cu instrumente virtuale, cu așa, și îmi place foarte mult să fac linii de bas. Și tobe, linii de bas. Te descurci cu două degete? Asta e, da. Ai pus vată mâna pe o clapă de genul ăla? Da. Du-te și până, vreau să văd ce stadiu de linii de bas ai acolo. Stai să văd dacă... Nu, chiar vreau să te aud ce linii... Da, mă rog, idei... Nu, zic că noi suntem aici. Costel bate basul și e foarte controlat. Costel nu e nașul, că ar fi foarte turmentat. Costel este cel care vine cu plăcere și umple totul. O mare durere pentru că el, Costel. El, Costel. E mare. Bine. E mare, Băsar. Bravo. Influențele tale sunt foarte clare. Îți place să răpăi când e vorba de voce, îți place să duci niște linii pop când e vorba de bas. Pentru că tu n-ai săltat. Deci nu ești hip-hop când ești basist. Da. Înțelegi? Da. Da, ok. Să zicem. De ce? Pentru că altfel te ducea linia de bas. Da, pentru că
Îmi venea la un moment dat când era așa. Nu, pian. Ca să vezi cum te... Și acum vas cu vocea. Linia de bas. Ceva de gen. În fine. Nice. Da, frumos. Bravo, Marius. Tocmai ai făcut pianul la basul lui Costel. Aș vrea să nu-l certați, dar o să împărțiți drepturile. Aș vrea, fără nervi. Pentru că s-a plâns, o să cedeți drepturile. Dar adică, în semn de compasiune pentru Costel, o să-i cedezi toate drepturile de autor. Dar cum, deci, așa, cum ar fi, poți să pui linia de bas? Ai un looper? Eu am un looper acasă. Deci am un looper acasă și ai tocmai... Ai și looper? Da, da. Wow, deci asta e. Am și MK2-ul pe care... Da, eu am un RC-505, am vrut să fac... Și avem și un Uzi și un Kalashnikov, foarte bun. Și știi cum merg? Un Magnum înghețată. Magnum 44, da. Eu așa fac, eu acasă cum mă distrez eu? Cum? Că... logic, îmi fac un 4x4, mi-l pun pe repeat, îmi fac o tobă, tu-ta, sau tu-ta, tu-ta, sau tu-tu-ta, tu-tu-ta, în fine. Bord... Da. Padam boom. Ada do. Da da do do. Da. Da. Și mă gândesc să facem să fac o linie melodică pentru asta. La la da. Da do da. Da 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 da. Nu știu. Eu mă duc, seara mă duc, acolo unde ești tu. Ceva de genul ăsta. Da, ok. Și mă duc, seara mă duc, acolo unde ești tu. Ceva de genul, hai să vedem. Seara mă duc, acolo mă duc, unde sunt eu. Și mă duc, seara mă duc, acolo unde ești tu. Unde ești tu, tu, tu. Și mă duc, seara mă duc, unde sunt eu. Unde sunt eu. Unde ești tu, unde sunt eu, acolo eu și tu suntem. Da, ceva. Da, da, da. Unde ești tu? Unde ești? Unde sunt eu? Unde ești tu? Unde ești tu? Unde sunt eu? Unde sunt eu? Unde ești tu? Unde ești tu? Unde sunt eu? Unde sunt eu? Unde ești tu? Unde ești tu? Unde sunt eu? Unde ești tu? Unde ești tu? Unde sunt eu?
pe stilul ăsta. Așa mă, așa mă distrez pe acasă. Dragii mei, noua stea compozitorilor din România a răsărit. Avem de-a face stand up. Stand down! Stand down! Music up! Music up. Astăzi Bacăul se poate mândri nu numai cu un comediant de succes, dar și cu un compozitor și o voce foarte plăcută. Să știi că eu am riscat să mă gândesc să cânt cu tine, sau mai bine zis, să cânti tu aici, da. Pentru că în anumite momente ale tale erai plin de voce, adică tu folosești vocea foarte mult. Ai niște sunete înalte, mai înalte decât colegii tăi de scenă. Înțelegi? Uh-huh. Eu cred că m-am gândit la chestia asta. Da, dumneavoastră, omul poate să se cânte, omul poate să facă multe lucruri. Da. Numai că, sfatul meu, dincolo de întâlnirea asta săptămânală pe care o ai, pentru deschiderea apetitului pentru erudiție, aș vrea foarte mult să ai o oră de muzică. Da. Pentru că asta, tu când te duci acasă și faci asta la MK3 și de pistolul de ocul în lunetă, să nu-i dăm nume, aici îți trebuie un sprijin, iar sprijinul ți-l poate da. Uite, Marius este profesor la Academie și el, gândește-te că poate să facă toate astea. Poate să te învețe toate astea. Adică îmi puști un... Mamă, ce mi-ar plăcea. Mi-ar plăcea maxim. Doamne și domnilor, iată că... Da, astea-s camerele tale. Ah, ok. Tot mă uit, deci, am impresia acolo că ai... Eu și acolo te uiți tu. Deci, ca la public. Da. E cazul să te apuci de chestia asta. De ce? Pentru că ești un tip tânăr. Ai 27... Da? Am 40. Nu cred. Ba da, am făcut pe 12 martie, am făcut 40. Nu. Întrerupem aici podcastul nostru. Nu. Eu n-am invitat oameni să mă mintă cu... Nu suport așa. Ți-am zis. Nu anulează. Doar pe soția mea n-o mint. Pentru soție. Pentru soție. Pentru soțiile noastre minunate, care sunt niște femei extraordinare și te determină să iubești femeia nu doar pentru aspect. Doamne, băi, unde-ai dus-o? Unde-ai dus-o? Dar serios, chiar uite, sunt mulți bărbați care, mamă, uite, bună asta, dar chiar te face o femeie să zici, Doamne, este extraordinară femeia cu totul. Adică băi, eu am o altă filozofie, uite că filozofie, mi-ai strânit apetitul. Eu consider că o femeie, băi, ai sunt frumoși, bestial, ai un fund senzațional, bravo ție. Da. Dar eu, peste 20 de ani, tot cu sufletul tău o să mă întrețin. Tot sufletul tău o să fie partenerul meu de... Așa e. Mă îndrăgostesc de un suflet. Și eu mă îndrăgostesc de un stat la bucătărie seara după ce culcăm copiii. Acolo mi se pare cel mai tare. Când stai la... Noi avem un spațiu al nostru, e un spațiu sacru. E lângă bucătărie, la hotă, pentru că soția mea e fumătoare și atunci, ca să nu facem fum în casă, dă drumul la hotă și acolo ne strângem. Acolo stăm la plită, la plită, la hotă, ia fumez. Eu nu sunt fumător. Mi se pare foarte frumos. Chiar te felicit pentru asta. Stăm și povestim, adică mi se pare de multe ori că ajungem într-un punct în care s-au adunat lucruri, parcă de la ceva nu ne mai vorbim ca înainte și trebuie să ne întâlnim. Eu îi fac o invitație, trebuie să ne întâlnim la bucătărie, la hotă. Ne vedem la hotă. Ne vedem la hotă la pipa păcii, așa o văd, pipa păcii. Ea pipează și eu fac pace, știi cum va. Da, nu, te înțeleg, numai că eu cred că trebuie să aduci și tu, lasă face pace, nu. Amândoi faceți pace dacă vă întâlniți. Ea fumează și tu îi spui ceva. Îi spui, o surprinzi. Hai să surprindem. În primul rând, vorbesc acum pentru cei care nu numesc. Soția lui Costel se numește Ludmila. Da. E un nume foarte, un prenume foarte frumos. Ludmila. Numai când îl spui, parcă vrei să te duci la hotă. Let's go to the hot. To the hotă. Acum, eu cred că trebuie să-ți faci o listă. Sfatul meu. Da. Tu ai inclinații vizibile muzicale. Ce melodii știi tu pentru femeie în limba română? Hai să o luăm cu începutul. Un refren murmurat în bucătărie face că 3 întâlniri la pace, băiatule. Ascultă-mă pe mine. Da. Nevastă-mea acum aude că încep să spun vreo notă muzicală. Poc! Nu care cumva să se îndrăgostească și mai tare de mine. Oh, nice. Da. Ok. Da. Eu reușesc să o fac să se îndrăgostească de mine cu o glumă.
De obicei sunt foarte praf cu ea la umor, pentru că încerc pe ea cele mai nenasoale și detestabile glume. Nu cred, e primul tău public, vrei să spui? Da, nu e primul, cred, da. Și să știi că una dintre lucrurile care îmi face cea mai mare plăcere după ce mai construiesc un material este mă duc la hotă și zic, vrei să zic ce am mai scris? Fii atent, hai să zic așa. Mai ales că unele sunt foarte personale, în sensul că preiau din ce trăim și fac o glumă, fac o poveste. Ele nu sunt, adică lucrez foarte mult cu adevărul din viața mea, doar că cu adevărat personajele de acolo sunt imaginate, sunt create, deci nu e chiar așa. Am înțeles, mult mai deci bormașina a existat? Bormașina a existat, vezi? Sigur că adevărul. Sigur că vecinii au existat. Există în continuare, nu mai sunt eu lângă ei pentru că m-am mutat în altă parte, acum stau eu la parter și ca să vezi cum se întâmplă o karma finuță a vieții, acum stau eu la parter și am deasupra copii care, bă, când aleargă zici că se tremură tot blocul, zici că îmi pică... Câți copii are familia de sus? Doi. Dar sunt mai masivi, să zicem, doi mai în forță așa. Au greutate când și noi ne-am mutat la parter, într-un apartament foarte frumos, într-o clădire foarte faină în centru și e foarte fain unde locuiesc acum pentru că am vecini mișto. E o clădire mai veche și se aude absolut orice în clădirea respectivă. Ce se mai aude, de exemplu? Păi, uite, vrei să zic, în dormitorul nostru, vecinul meu de deasupra, căci copiii ăștia care se aud bătând cu picioarele așa, sunt de la etajul 2. Se aude de la etajul 2 la noi. Iartă-mă, la etajul 1. Ăștia sunt de 15-20 de ani, iartă-mă. La etajul 1, vecinul meu care lucrează tot așa în domeniul muzicii, pe el cel mai tare îl accept, pentru că seara se pune la chitară și face studiu la chitară, face studiu la pian și e o bucurie să-l ascult. Doar că dimineața pe la 7, ca orice om normal, se duce la toaletă, care toaleta lui este cumva... pe undeva de se aude direct, deci ei aud jetul, pot să mi-l imaginez, bă, și n-ar da o dată pe vasul de WC-ul, știi că poți să o dai silențios, poți să o dai deasupra apei și nu faci atâta zgomet, direct în apă, se aude, m-am... Și stau efectiv, zic, bă, eu pot să-mi fixez ceasul, are un 25 de secunde de urinat, cu pauzele respective. Bă, dar numai în apă. Iată, de aici imaginez la unde așa devine încât atunci când o să aibă indigestie vecinul. Da, da. O să o zic așa. Și după aceea a doua zi se întâlnesc în fața blocului. Costel. Și? Cum te mai simți, vecine? Deci ești exact ca pe Facebook, așa sunt cu vecinul meu, nu trebuie să-mi spună ce a făcut, că știu. Deci cel puțin fiziologic știu ce facem. O, Doamne, da. Să știi că tu ai, într-adevăr, maniera asta de a prelua adevărul din viața personală pentru a-l pune în glumă. Da. Nu se întâmplă asta la toată lumea, asta e un lucru pe care l-am observat. Da. Și spuneam, e mai... mișto pentru public improvizația câteodată care nu are legătură cu realitatea sau chiar realitatea în sine. Cum te-a avantajat sau te-a dezavantajat pe tine lucrul ăsta? Păi sunt două lucruri care pot funcționa foarte bine împreună, căci în această situație de adevăr tu cumva obișnuit cu tehnicile și mecanismul improvizației, tu poți după aia să creezi o scenă, să creezi o situație, să creezi o poveste. Improvizația, cel puțin pe mine, dacă ne referim la improvizația pe care am făcut-o cu Cătălin, adică niște jocuri, niște tehnici așa, asta m-a ajutat foarte mult în stand-up. La ce mod? Pentru că eu am o situație, eu am o poveste, doar că povestea aia e încărcată foarte mult cu emoționalul meu, cu multe lucruri care nu sunt importante pentru public.
Și atunci improvizația și tehnicile și jocurile respective au venit și au trunchiat povestea respectivă să o facă exact ce trebuie auzit, știi? Uite, una dintre poveștile care îmi plac foarte mult este cea cu bicicleta, când am fost la un botez și am băut acolo și am plecat cu copiii pe bicicletă, o bicicletă dintr-o sau cu un scaun între șa și ghidon și una în spate. Adică situație, toți copiii pe bicicleta ta? Cu doi copii pe bicicleta ta. Da, că am trei. Cei mari? Cei mari. Și atunci când s-a întâmplat, a fost așa o situație destul de neplăcută pentru mine și am zis, trebuie neapărat să fac o poveste, să-mi aduc aminte, să nu mai... Și pentru cei care, cărora li se pare că e ok asta, să te urci băut pe bicicletă, don't. Eram la modul ăsta, nu o fă. Și atunci pentru filmul ăsta am strecurat și mesajul ăsta. Bine, fac o poveste, e funny, dar în principal nu te urca băut pe bicicletă, pentru că nu sunt legi momentan. Un fel de disclaimer, cum ar da, veni. Da, un fel de... Ca momentan nu sunt legi... Un avertisment pentru chestia asta. Nu sunt legi pentru treaba asta, nu ți se ia, n-ai niciun permis pentru bicicletă, atunci zici, a, ok, pe bicicletă poți să mă urc în orice stare. Man, du, nu, oameni buni, nu. Niciun caz asta. Și după ce ai făcut acest avertisment, ai început să spui poanta. Nu, n-am făcut acest avertisment. Am vrut numai să fac o poantă despre... Am făcut o poveste despre asta. Dar prima dată când o povesteam, puneam foarte mult și... puneam accentul și pe faza asta. Cât de nașpa m-am simțit. Adică am era înțeles. Și emoționalul ăla nasol. Am înțeles ce zici. Înțeles. Adică te trezești a doua zi. Culpa, oarecum, mi-a dar făcut mea culpa grav. Adică, bă, nu e ok. Și mai ales, ok, singur pe bicicletă, du-ți. Și așa nu este, și așa nu e bine. Dar uite situația asta. Și mi-am făcut această poveste și am trunchiat-o cumva ca să iasă o poveste funny. Deci durează de la, uite și asta zic, ești cumva, ajustezi adevărul, cam asta fac, ajustezi adevărul, înfloresc adevărul în așa fel încât să râdă oamenii să se simtă bine, nu să fie o poveste de viață în care... Da, aș spune că dacă îmi permiți și la concertele de muzică se întâmplă la fel, tu poți să stai 1000 de ani pe o piesă, îți place de mult sound-ul, uite, Marius acum o să aibă un acord la pian. Da. I was born in Scotland many years ago. Dar după ce am dat seama că, băi, dacă lumea dacă lumea se plictisește, iar tu trebuie să bați fierul cât e cald, și vorba aia, cea mai bună glumă o pui la sfârșit, ca să zici, sunt Costel, v-am pupat. Da. A fost un auditoriu senzațional. Dacă ar fi fost o poantă proastă, nimeni n-a râs și după aceea zici tu, sunt Costel, v-am pupat. Și ce dacă în comedie, să știi, față de muzică, în comedie, și dacă învățăm lucrurile astea împreună, poate că ar fi un experiment foarte drăguț. În comedie e foarte mișto să lași lucrurile cumva, nu neapărat în sus. În comedie se întâmplă la un moment dat, bună, știți care e toată faza? Cam asta a fost. Și fără nicio treabă, se întâmplă brusc. În muzică, de ce n-ai face treaba asta? În muzică, de ce nu te-ai jucat mai mult? În muzică mi se pare că e atât de multă structură, este atât e de multă structură, e mai matematică muzica, încât nu, n-ai putea să faci treaba asta. Dar de ce nu? Ai putea să închizi la un moment dat, băi, oameni buni, gata, gata. Asta este... cunoscutul. Dar nu putem, n-ai putea să faci o, pe lângă treaba asta, o altă melodie de gata? Gata. Gata. Asta este. Băi, nu mă, dar și gata asta, da. Nu, fii atent. Te înțeleg perfect. Finalul trebuie să, băi, trebuie să găsim un alt final pentru gata, s-a terminat. Trebuie să găsim. Deci toată lumea știe că sunt aceste tipuri de final. Tantarăm, tantăm sau taram. Sau ceva de genul ăsta. Am sau, înțeles perfect ceea ce spui. Și încercăm să găsim un alt fel de gata. Pentru concertul meu vreau să fiu original. Ok, alt fel de gata. Marius, alt fel de gata. Fii atent aici. Du o chestie și nu o rezolva. Nu vorbesc serios. Da. Așa se numește rezolvare în partea asta. Du o chestie. Așa. Mulțumesc. Și gata. Și gata. Există o melodie care îți susține teoria formidabil de tare. O cântă Kevin Spacey, dacă îți vine să crezi. Întruchipându-l pe Bobby Darin. Bobby Darin e un artist american care a murit la 37 de ani. S-a făcut și un film. Da. Kevin Spacey am văzut film. Și Kevin Spacey a cântat toate melodiile pe care le-a cântat Bobby Darin.
Și există acolo Here comes the makeup. Acea melodie se termină fără rezolvare, da. Fără... Da. Într-adevăr, dar majoritatea cazurilor, iubitul meu Constantin da. Bojoc, dragul meu, compatibilul meu la mai multe domenii de dorințe de aventură, iubire și sănătate, îți atrag adesea că majoritatea cazurilor este pe high, adică da. pe sus. N-ai cum să faci, de ce? Americanul ne-a învățat. Okay. Americanul ne-a învățat... Mozart și Beethoven. Iată, Mozart și Beethoven. Trebuie să iei informația, ok, e foarte mișto să înveți, să interpretezi, să faci exact, după care, la un moment dat, să zici, bă, this is my own, my precious. Eu cred că tema ta, sau dorința ta, sau dorința noastră a artiștilor, care apărăm pe scenă, este să surprindem. Asta înseamnă că da, trebuie să închidem exact. Și așa. Asta înseamnă că trebuie să închidem. Și trebuie să închidem și așa. Oh, ce seară e asta? Uite, asta e un alt fel de seară. Este un alt fel de concert. Mie mi se pare că ce am învățat și de la actorie, de la profesoara de actorie Bogdana Dare, care mi-a zis așa, băi, cel mai important e vină cu ce emoții ai tu de adevărat, băi, emoția dominantă și aia cumva să te ajute pe tine în rol. Adică tu dacă vii de acasă cu o anumită stare, nu ajungi acolo și te curzi de stări, nu știu ce, că nu poți, ai o problemă pe cap, folosește-o în rol, folosește-o în spectacol. Corect. Aia e importantă, aia e dominantă. Și atunci pentru o seară, pentru o anumită seară care începe cumva, uite să zicem că afli o veste care nu e neapărat plăcută. Tu băi, vrei să fie oamenii în starea ta, nu o faci show ca așa trebuie făcut mecanic, tralal. Mie nu-mi place genul ăsta de spectacol. Eu prefer unul în care la un moment dat îmi povestești, cumva nu trebuie neapărat să-mi zici exact tot, dar știu că te-ai trecut printr-o emoție. Și atunci emoția aia poate fi dată spre final cu o anumită armonie, cheie, notă și așa mai departe. Eu cred că tu ești un tip mult... Ești un comediant foarte muzical. Da. Ai niște date foarte muzicale. Îmi place comedia muzicală foarte mult. Stai. Dar tu nu ai cântat pe scenă. Am mai cântat în anumite serii. Dar mai avut momente dintre astea când am zis, păi știți ceva, vreți să vă cânt la final, da. La final de spectacol? Da. Vă mulțumesc că ați fost aici și tra-la-la. A, știu chestia, știu chestia de improvizație. Dar fii atent aici. Eu am văzut când eram mai tânăr, când erai și tu și mai tânăr, dar eu și mai tânăr. Da, da. O, și ceilalți. Am văzut niște actori americani făcând stand-up. Unii au glumit, Cedric the Entertainer, da. Dacă știi pe ăștia, da. Ăștia vechi de mult. Da. Bun. Și sunt entertaineri ei, foarte bun. Bine. Și la un moment dat vine unul. Nu știu care dintre ei era, unul. Și începe să cânte cu negative și cu pozitive. Cânta și el, dar făcea și mișto de piesa respectivă. Formidabil, publicul era senzațional, da. de prins pentru că era și elementul muzical făcut. Da. Tu, eu îți, nu știu pe colegii tăi, pe prietenii tăi, stand-upiștii, cum ar fi asta? Și autostopiștii și stand-upiștii. Nu-i cunosc, pe unii cunosc. Pe cei pe care îi cunosc, îți spun eu că nu ar intra în domeniul ăsta muzical foarte repede. Da. Poate că, uite, Mihai, right? Este unul dintre cei care pot să se ducă fără nestingherit în domeniul muzical. Și am zis, și îl bat din când în când la cap, Mihai, ai scos albumul? Nu glumi cu mine, pune mâna pe album. Mihai, Mihai, ai scos albumul? Bun. Acum tu. Ar fi o greșeală din partea ta. Jur. Dar ar fi o greșeală din partea ta dacă nu ai puncta ca o salată de băf să mai adaugi un ingredient acest lucru muzical. Este esențial. Și exact așa cum simți tu numai în anumite serii. Deci, fii atent ce ai făcut tu acum. Tu ai creat un război în fața telefoanelor, televizoarelor, calculatorilor. Pentru că cei cărora nu le-ai cântat, au zis, le-a cântat la alții. Și acum iau toți, Costel, păi să mai vin eu la spectacolul tău și tot să nu cânti. Deci tu, băi, fraților, ai temă. Iartă-mă, dar acum vreau să-ți fac spectacol perfect. Da, știu, mă gândesc la el de foarte multă vreme. Bun, eu sunt omul pe care trebuie să-l interferez de mult. Fii atent aici ce faci. Da. Ești prost dispus. Încep cu emoție, perfect, sunt de acord cu asta.
Da, ați cumpărat bilete, vă mulțumesc. Ai da. Poanta aia, nici nu știu de ce ați venit la mine. Da, trec peste chestia asta. Bun. Sunt prost dispus. Știți ce mi s-a întâmplat? Pui emoție. Da, și emoție, da. Și după aceea, așa cum zicea și maestru Bodgros. Și începi? Știi melodia asta? Da, da, da. Deci, așa cum zicea și maestru. A, e R. Kelly. Adică, da. Adică ce? Pot să zbor. Păi zi! Nu. Ba da, nu. Asta e piatra ta de dar moară. Dar nu, mie nu-mi place zona asta. Uite, mie nu-mi place zona asta să mă duc în ceva ce există, pentru că mă duce în ideea și în emoția omului. Respectiv, eu nu vreau să fac asta. Mie mi-ar plăcea să-mi vină, uite, cum fac acasă. Zi. Eu îmi fac o linie melodică și după aceea văd ce mesaj îmi vine. Uite, poți să gândești, poți să vezi muzical ce cânt eu aici? Tam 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 tadam tam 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 tadam tam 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 tadam. Dar e cu mai multe, știi, cu nota noașă. Taram tam tadam taram tam tadam taram tam tadam. Să cam o... Se creează acum, se creează, se creează. Degeaba te duci la femei, degeaba mergi în club să bei, degeaba încerci să faci bani, căci viața ta-i degeaba. Degeaba, degeaba te duci la femei, degeaba, degeaba mergi în bar să degeaba bei, degeaba încerci să faci bani. Degeaba. Degeaba te duci la femei, degeaba mergi în bar să bei, degeaba încerci să faci bani, căci viața ta-i degeaba. Mi se pare și mai spectaculos și nici n-ai drepturi de împărțit cu archerii la final când o să fii distribuit pe HB Max. Îți pregătește masa, o bagi și începi. Iar publicul, pentru că este vin acolo pentru tine, fie el 100, 200, 500 sau 4.000 de oameni, pentru că peste câtva timp ai spectacol la sala Palatului? Da, chiar. Pe 30 mai. Da, știu. Pe 30 mai, sala Palatului, Teovio deci, și Costel. La sala Palatului, Teovio și Costel. Și eu zic să-ți record chestia asta. De ce? Pentru că atunci când te va lovi degeaba spus de 4.000 de oameni, o să zici, băi, ce mișto e muzica. Dar din toate muzica și stand-up ăsta și toate glumele și toată inspirația și toată iubirea și toată hota aia mișto de care mi-ai spus, ce naiba ai căutat la automatică și calculatoare? E, păi, ăla este, aia e amprenta Bacăului. Amprenta vechilor timpuri, amprenta Bacăului care, adică părinții mei nu gândeau că aș putea, adică nu gândeau pentru copiii lor ceva în zona artistică. Ok, asta sunt chestii artistice, faci când ai serbare, faci când, dar nu ceva din care să câștigi, să trăiești. Și pentru ei era foarte important să trăiești bine. Adică să ai o casă, să ai un salariu, să ai bani, știi, să intri în sistem. Da. Nu gândeau zona asta, dar în același timp când am făcut tot ce s-a întâmplat cu intrat la teatru, îi mulțumesc lui Cătălin pentru că m-a pregătit și pentru că, serios, chiar am foarte mare recunoștință pentru tine că m-ai ajutat pentru teatru și așa a fost best, foarte important. Ce scuze că te întrerup? Zim două aspecte prin care te-a ajutat Cătălin Neamțu la teatru. Adică nu poți să-mi dau seama. Ți-a cărat anumite lucruri? Nu, m-a pregătit, m-a ajutat la repertoriu pentru examen și mi-a făcut cunoștință cu Cătălin Naum. Cătălin Naum, mă. Cătălin Naum, Cătălin îl cheamă, nu? Da, Cătălin Naum. Dar spune-mi, ce repertoriu? Stai, ce repertoriu? Când a fost asta? Când a fost intrarea la teatru? În ce an?
În 2004. În 2004? 2000, nu, 2005, pardon. 2005. 2005-2008. În 2008 2005. Am absolvit. 2005. Și în 2005, tu, în fața căror profesori ai fost când ai dat examenul, mai ții minte? Da, da. Bună? Mai ții minte? Doruana, Florin Zanfirescu, Titienii, doamna profesoară Popovici, cum o mai cheamă, Adriana. Ea mi-a fost profesoara de antarcă, mă rog, în fine. Așa, Doruana. A fost și Radu Gabriel, oare? Probabil. Cred că a fost și Radu Gabriel, da. Cojar. Cojar. A fost oare, l-am prins viu? Da, da, da. L-am prins, Ion Cojar și Colceag. Și Gelu. Mai ții minte vreo poezie frumoasă? Niciuna nu am reținut-o. Nici... Dar ce ai reținut din toată... Nimic. Deci acum... Este doar singura chestie pe care am reținut-o, este de la Marin Sorescu, Tușiți. Tușiți. Atât titlul poeziei, restul repertoriului, uitat. Mai am o poveste, ceva de la Mircea Diaconu, o poveste, o povestire, așa, și am avut două monologe de la monologuri, unul de la Spiridon de la Caragiale, și doi ceva de la Mihail Sebastian, care să zicem că mi-a plăcut, era vorba despre a povesti două vise. No, e filmul meu este de a fi spontan, este, și îmi place textul. Nu-mi place să caut în o interpretare în textul cuiva, îmi place să fiu să caut la mine în interpretare. Foarte bine faci, foarte bine faci. Asta. De asta am ales între teatru și stand-up, că am avut de ales între Mama la copii și Pofta inimii. Și Mama la copii e stand-up comedy. Mama la copii. Dar anii de facultate te-au ajutat? Da, maxim. Asta e ideea. Sigur că da. Asta e toată ideea. Și întâlnirile cu toată lumea și cu colegii și tot ce am învățat și prin tot ce am trecut și absolut tot ce am învățat este minunat. Viața mea nu mi se pare că este o experiență extraordinară a noastră, a sufletelor noastre, prin aceste vehicole care sunt corpul, mintea, la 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 la. Nu mai intru în detaliile astea și îmi place foarte mult că indiferent ce ai trăit, tot este ceva mișto și acolo de trăit. Și să mă duc un pic aiurea așa ca să dau un pic de speranță oamenilor care poate nu văd asta, dar inclusiv și nașterea unui bebeluș este pentru sufletelul respectiv suficientă cât are de experimentat pe pământul ăsta și apoi să fie gata. Adică până și asta este o chestie extraordinară. Nu disperați, nu este doar emoția astăzi de episod, mai sunt și glume. Stați liniștiți, e doar Costel, să fiu nebun dacă nu o trezești. Da. Dar uite, puneți-le pe ureche. Nu. Ce e asta? Asta e. Știi piesa asta? Da. Dacă știi doar... Deci dacă știi doar refrenul, nu e o problemă. Dacă nu știi, nu e o problemă. Dacă o greșim, ceea ce s-a întâmplat de multe ori aici, nici asta nu e o problemă. Mă ajuți? Da. Păi, e piesa ta preferată. Stai așa. Așa. Na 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 na. Asta e singura melodie, scuze, asta e singura melodie pe care o știu să o cânt la chitară cu note, cu adevărat. Știi notele? Știu notele de la asta la chitară, atâta, dar nu o știu. Da, ai, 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 Doamne, hai mă. Have to let it lay. Do you have to? Do you
do you have to let it linger? Oh, I thought a world for you. I thought that I think I'm on a roll now. Ba-da-da-da-da. Now, do you have to let it linger? You gotta wrap me round the finger. Do you have linger? Do you have to let it linger? Oh, na na na. Ba, nu pot acum. Ta-ra. Ba, da, poți. Asta e că poți. Na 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 na. Cu na na na. Na. Vreau să scot solistul din tine, că e frică să iasă afară, tu înțelegi? Da, înțeleg, doar că... E foarte simplu. Știi, vine să cânt pe casă. Nici o problemă, că acolo sunt două voci. They have to let it linger. Asta este e cum o cheamă Doherty cumva, nu mai știu cum o cheamă. Cranberries cu fata machiată tot timpul. Da. Deci se creează legături între artiști în clipa de față. Suntem la celebrul campus Barbizon, suntem în mijlocul secolului al 19-le aici au luat naștere cele mai mari picturi, cele mai mari creații artistice. Iată, una dintre ele este Costo de Omani și Marius de Târgoviște. Costo de Bacău, practic. Și iar te-ai dus pe mare și m-ai lăsat aici pe plajă la soare. Și iar ai plecat să te vezi cu alt țărm și m-ai lăsat să dorm. Și iarăși ai plecat să te vezi cu alte animale în feluri de cirezi. Și poate ai văzut chiar și vișini și piersici. Și eu am rămas doar cu aceste impresii de plante la geam. Se ceva de genul ăsta. În curând, albumul Costel, așa cum sunt eu, intitulat C'est moi, pentru că de la Scotland a trecut la Paris, C'est moi. Da. Sunt absolut convins că tu în viața de zi cu zi la stand-up ai improvizat și în franceză. Așa cum l-am auzit pe Cătălin Neamțu improvizând în portugheză. Nu-i așa? Da. Nu, mai degrabă în franceză sau în alte limbi. În portugheză mai mult Mihăiță în portugheză. În ce limbă îți place să improvizezi? Păi, maghiară, o știu și cât maghiară, de cât. Da. Maghiară, perfect. Maghiară, germană, rusă, franceză. Rusa nu mai vrem. Rusalii se poate, sărătoarea s-a păstrat. Da. La fel trebuie ca să faci gibrișul ăsta în tot felul de limbi, gibrișul ăsta trebuie să înțelegi muzicalitatea. Absolut. Eu am în cap, când făceam maghiara, o aveam pe doamna de la TVR2, care în emisiunea maghiară. Sarea și Iusuf mera ca și calătarea, tu cu bordon o șnălăt, a mea gări de bogă de uiu borșon, eu chiar că nu nu bordă vă sălăt, e că ci că nu mă coș nu mă ce cate pe lătătăt. Băi, frate, tu râzi, dar toți din TVR, acum 30 de ani eram îndrăgostiți de ea. Da, este doamna. Era muraica. Sibirușul nu mea chiar ciudu, părcărea năsare, ciupășoane chiar ciudu, aia chiar ea, chiar chiar ea, chiar ea, te terminați, se ridica părul pe mâne, era... Aș putea spune că Deco a fost leagănul stand-up-ului românesc? Da. Era un leagăn acolo? Da, era leagăn, era și un leagăn acolo. Dacă eu sunt un niznaiu, îmi cer scuze pentru o exprimare. Dacă eu sunt un neștiutor și nu știu nimic despre umorul românesc, spune-mi
povestește-mi așa pe scurt, așa cum am învățat eu la jurnalistică, un sinopsis despre un promo. Dăm un promo pentru acest deco. Putem să gândim un sinopsis la acest serial Comedianții, care să fie în stilul următor. Poate să fie în stilul Office și atunci să vedem un pic de awkward și de stânjenitor în toată situația, că au fost multe, multe momente stânjenitoare. Chiar pe filmul ăsta de spectacole care n-au ieșit, pe bombing se cheamă în engleză, dau kicks, kicks-uri dintre astea nasoale, s-ar putea face un serial fain. Oricum, realitatea e așa, la Cafe Deco, o cafenea unde cineva a avut o viziune foarte simpatică, Dan Chișu, care a avut o viziune foarte simpatică de a face un club de comedie, unde s-au adunat câțiva oameni chiar să fie, să facă ceva bine acolo, adică chiar s-au, chiar un spațiu unde chiar s-a făcut, s-a pornit stand-up-ul la noi în țară. Toți care ați început atunci, da, îi regăsești acum pe piață? Nu chiar toți, dar majoritatea. Sunt pe piață și fiecare înseamnă că au venit un acolo drum pentru un scop nobil, așa gândesc eu. Dacă, băi, hai să mergem la luptă. Frații Buzești, Movilă și Ștefan cel Mare. Ăștia au rămas în istorie și voi ați rămas în istorie, nu? Da, și mi-aduc aminte mai toți care au fost la mi-aduc aminte de mai toți care au fost la început. Era așa. Era eu în seara în care am urcat pentru momentul publicului. Momentul public. Da, deci era după câteva luni de când se deschisese acest club și se făcea așa, erau vreo 6-7 care erau ai locului, deja făcuseră de ceva timp acolo, plus un moment la mijloc de momentul publicului în care intrau 2-3 oameni, maxim 3 oameni. Și în seara în care am venit eu ajutat oarecum, adică la insistențele lui Octavian Strunilă, Goga, foarte, actorul foarte fain, omul ăsta așa, el voia să plece din stand-up și voia să lase pe cineva în urmă și m-a găsit Strunilă. Strunilă, niciodată, da, n-am știut de chestia asta, mă rog, care deci, a făcut stand-up. Da, a făcut stand-up Strunilă, a nu făcut cred. Și făcea foarte bine, era unul dintre cei mai apreciați atunci la început pentru că avea un stil interesant, poate că stilul lui aducea un pic cu Cristi Popescu, acum un pic de absurd al lui Cristi Popescu și cu oratoria foarte mișto, intonația foarte fină a lui Horațiu Mălăele, semănau foarte și la voce și la interpretare, foarte fain așa. Doar că el voia mai mult să se concentreze pe actorie și pe actorie și pe film și mai puțin pe această zonă. Când m-a lăsat, când mi-a deschis poarta, când a deschis cutia, ești bestia din și tine. A ieșit bestia, a fost așa lumină peste tot, adică când zic lumină, zic că la modul ceva să se deschidă, bă, cam asta, că asta o să fac. Ai simțit atunci? Parcă e ca o chestie dintre aia, ca o rază care trece prin toate domeniile vieții tale. În 2004, în octombrie 2004, am o poveste foarte fană, cu Octavian Strunilă. Noi ne-am întâlnit la un prieten comun, fost coleg de facultate, Bogdan, Bodenel, din Botoșani, din Dorohoi, pardon, și el, Bodenel ăsta, era prieten foarte bun cu Octavian Strunilă. Și pe 6 octombrie, când era ziua lui Bodenel, se făcea o petrecere la apartamentul lui Bodenel, din militari, de la Armata Poporului. Acolo se adunau prieteni de-ai noștri de la facultate, plus câțiva prieteni de-ai lui din Dorohoi, printre care era și Goga. Și când ne-am întâlnit prima dată, când ne-am văzut prima dată, Doamne, deci a fost așa o atracție, ceva extraordinar. Pentru că am stat, am glumit, am râs, a fost, deci mie îmi plăcea de el cum glumea și cumva când am văzut pe cineva că glumește atât de și toată lumea. Te-a ambiționat și pe tine. Ui, stai că și eu vreau asta, că și eu am făcut asta, stai că și eu fac asta. Și am venit pe un teritoriu străin, asta a fost faza, că eu eram acolo doar prieten de ceva timp cu colegul meu de facultate, eu nu știam pe oameni. În schimb, Strunilă îi mai știa pe oameni pe acolo. Și atunci a fost pe tărâm străin să mă dau un spectacol, să fiu funny. Și am reușit. Și într-o seară am stat până la 3-4 dimineața la petrecerea asta, de ziua lui Bodenel,
ping pong de glume, ping pong de povești, ping pong de asta. Se aș cere înregistrarea, da. Nu avea, nu a înregistrat nimeni, nu era tehnologia de acum. Și în acest ping pong foarte fain, el mi-a zis în seara aia, bă, tu trebuie neapărat să vii la stand-up, gata, deci mâine seară vii la stand-up, vii acum, mergi cu mine. M-am dus la el acasă, el are o bucurie, nu știu dacă o mai are acum, dar avea o bucurie înainte să mergem dimineața la o bodegă, un birt de cartier, să bem coniac prost. Nu știu dacă mai are treaba asta. Băutura face ceva din oameni, adică da. îi apropie și le strânește tot felul de dorințe. Are și băutura calității ei. Are și băutura calității. Hai să nu mai blamăm. Hai să nu mai învinovățim. Opriți-vă așa. Pe bune, că prea ne batem joc de ea. Mie îmi strânește atât de multe gânduri acum și sar dintr-una într-alta, pentru că băutura este ceva foarte fin, foarte fin, într-adevăr, a creat foarte multe probleme, a deschis foarte multe libertăți, dar ce fain este când o mai descoperi pe la unul altul, uite cum sunt actorii ăștia din generația mai veche, Richard Harris, Peter O'Toole și Michael Caine, au niște povești oamenii ăștia despre băutură care îți fac așa o poftă. Da, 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 știu ce. Să ai niște, să viața ta să o transformi într-o bucurie. Nu e muncă, nu este, e tot o petrecere, nu contează, totul e o bucurie și o petrecere. E foarte adevărat, dar nu vreau să mă depărtez foarte mult de chestia asta și știu că trebuie să-ți umplu paharul din nou, ceea ce vreau să spun, da. Apropo de băutură, dar ceea ce vreau să spun este că acei oameni erau gașcă care bea. Da. Nu omul din satul X care se așează la bodegă singur și da, toarnă o săniuță da, în el. Da. Asta e diferența cea mare. Este adică foarte importantă. Prietenia este... Ajută foarte mult. Și băutura este doar un ingredient care nu este primordial, dar este un ingredient care te ajută să-ți descătușești sufletul. Uite, de asta zic că e foarte, foarte fain de asta zic, povestit. Așa. De povestit că, într-adevăr, la un moment dat, băutura poate să fie aiurea când începi să... Când începi să o faci într-un mod abuziv și negativ, în zona în care băști ceva acasă ca să trec peste niște probleme, încep să beau. Și această perioadă în care am fost oarecum izolați, această perioadă de pandemie, de stat singur în casă, în care pur și simplu în incertitudine, îndoială, vulnerabilități, sensibilități, puteam să bem singuri și să ajungem în punctele alea de aoleu, ce am ajuns, frate? Am ajuns să beau singur, am ajuns să nu știu ce. Vecină cu depresia. Eu am făcut cunoștință cu ea, mie îmi plac zonele astea să le descoper, mă simt o ființă foarte puternică, discut foarte mult despre zonele astea foarte sensibile și foarte dark ale noastre, atât psihic cât și emoțional, pentru că pot să trec peste ele. Pentru că pot să-mi duc foarte multe sentimente de auto-învinovățire, de rușine și așa mai departe. Pot să mă descarc de ele și nu le duc. Nu se încarcă în mine. Și este foarte important, când le vezi, când le înțelegi și să le și transmiți. Devii mai puternic decât ceilalți cărora le frică și de... Și văd pe unii oameni care se învinovățesc și care pentru ei e foarte importantă imaginea și foarte important statutul și sunt foarte importante lucrurile astea materiale și pentru că atunci când vine un moment de ies într-o libertate, să zicem, se expun într-o libertate de la alcool sau poate alte lucruri pe care le consumă, se simt foarte rușinos, foarte rușinați a doua zi și complexați. Aoleu, cum am putut eu face așa ceva de față cu șeful? Da. Man, e un om, e același om ca și tine, doar că are altfel... N-are rost să simți lucrurile astea, adică are rost să simți lucrurile astea, dar nu ele să te conducă, nu ele să te... să fie mai puternice ca tine. Just emotions. Aș putea să spun că strunilă, dacă îmi permiți o axiomă vis-a-vis de tot ce s-a întâmplat, dacă nu era strunilă, noi nu ne întâlneam astăzi? Da. Da, un pic... E interesant, e pe acolo. E adevărat că dorința ta de a spune glume și dorința ta de a face ping-pong ăsta cu un public da. Se înfiripa până la urmă, clar. Nu se știe.
Nu știu în ce punct aș fi ajuns acolo. M-am tot gândit dacă nu l-aș fi cunoscut pe Strunire, dacă aș fi intrat în alt val de stand-up, cum aș fi făcut comedia asta, habar n-am. Uite, eu mă uit la frate meu care a luat-o ăsta, e făcut și el, adică pentru mine el a fost modelul de umor. Frate, tu are umor? Frate meu are foarte mult umor și când era el în facultate, Doamne, am fost burete lângă el. Deci el era în căminul agronomie. Și în ce sens, burete? Fanele îți dădeau ție autografe sau cum? Nu înțeleg. Burete în sensul că când îl vedeam că face glume și este atât de plăcut, eram... Numai asta îmi doream, îl vedeam cât e de plăcut de toată lumea și m-a dus în niște... Când eram mic, eram prin clasa 6, m-a dus la... în agronomie la cămin și m-a dus în niște seri de chitară cu niște seri de chitară în camere de cămin. Căminul e o lume extraordinară. Căminul de studenți e foarte mișto. Se întâmplă petreceri, întâlniri. Eu atunci eram în clasa 6 și am făcut cunoștință cu petrecerile de cămin. Frate meu, știi ce făcea fratele meu în facultate? Tundea. Deci așa își făcea el banii. Fratele meu tundea, era frizer și un frizer foarte bun. Deci era perioada aia cu Depeș. Spune-mi să vin aici, am impresia că mi-a... Deci în perioada cu Depeș Mod, în care toată lumea era tunsă la fel, fratele mi-a învățat frizura respectivă și o făcea la tot căminul. Bă, deci toți erau tuns fan. Căminul Depeș. Căminul Depeș Mod. Și fratele meu, fan Depeș, mi-a insuflat această... Deci el, de la el am învățat muzică, de la el am învățat... Deci fratele mi-a intrat în facultate în 91. Ori 90, ori 91. Și a venit de la București, în Bacău, în orașul ăsta sărac industrial și fără foarte multă zonă artistică așa. Frate mi-a venit cu Benz de magnetofon, că am văzut că ai și tu. Da, acolo e. Benz de magnetofon cu albumele de la Depeche, albume de la YouTube, mi-a dus Rattlesnake Hum de la YouTube, Joshua Tree de la YouTube, mi-a dus discuri pe vinil, că aveam pick-up-uri și mi-a dus discuri pe vinil. Pick-up-ul e acolo. Da. Și am ascultat Technotronic, Two Unlimited, așa, erau așa. Niște compilații dintre astea pe vinil. Și de la el am învățat muzică. Modern Talking, Sissy Catch, Sandra, Enigma, tot ce înseamnă Michael Cretu. A fost o infuzie de muzică. Multă muzică mi s-a dat la. Dacă e să o combinăm așa și să facem o chestie foarte, ca un copăcel așa, foarte întortocheat povestea asta, e în timp ce el era funny pe o parte și cu muzica pe de altă parte, deci mi-a băgat așa Depeche Mode, el era atât de fanatic, era atât de fan cu Depeche Mode și cu Dave. Apropo, Gahan, știi vreo melodie de Depeche Mode? Toate? Deci toate melodiile de Depeche Mode? Da, nu există să nu. Nu cred. Uite, dacă de exemplu noi îți cântăm chestia asta. Este personal Jesus. Și ai o linie. Știi ce se spunea despre Depeche Mode? Că nu au linii de bas, pentru că foloseau un pic notele mai înalte. Habar n-am de ce. Dar mie mi se pare că în World in My Eyes e ăla-i bas total, ăla nu e... Da, nu, foloseau, adică fiecare piesă de genul ăsta folosește basul. Și aia îmi place, pentru că Just Can't Get Enough. When I'm with you, baby, yeah, na-na-na-na. Nu știu versul. I just can't get enough. Dar este cântat acum, nu e popul ăla, nu e acustic ăla, da. E acustic. Mie îmi place sunetul de electronic. Da. Mie ăla îmi place. Pentru că, uite, și evoluția mea de muzică așa, iartă-mă dacă am acaparat discuția și... Da, nu, te înțeleg.
După ce a venit fratele meu cu influența lui în copilăria mea, a trebuit să o ard și eu un pic rebel, nu? Adică și trebuie să am devenit punker. Deodată fratele meu care s-a dus la facultate și avea poveștile lui de dragoste din care m-am adăpat foarte mult și din care m-am influențat foarte mult, după poveștile lui de dragoste am fost, bă, trebuie să am și eu viața mea. Și devenisem, începusem prin clasa a 6-a, a 7-a, habar n-am ceva în zona respectivă, să-mi caut prieteni, să-mi fac prieteni de vârsta mea. Și era un grup de punkeri în Bacău, pe care îi salut acum Vlad Octavian, Scarlat și Crimă și toți Auschwitz, toate poreclele astea și așa mai departe. Erau, bă, ce să zici, erau un grup de, și pe Atom și pe așa, era un grup de tineri care desenau, cântau, erau pe o zonă dintre asta mai liberă așa. Direct m-am dus și eu așa și am fost punker. Punker o perioadă de câțiva ani combinat cu death metal. Dacă îți vine să crezi, am ascultat death metal foarte mult. Mai ții minte vreo piesă de death metal? Morbid Angel, Dominate, Cannibal Corpse, My Dying trupe? Bride. Astea sunt trupe. Astea sunt, știu că sună și ea melodii. Nu. Dar trupe de trash, era și trash. Slayer, Motorhead, am ascultat bine. Cathedral mi-a plăcut mie foarte mult. Count Raven, m-am dus și foarte în underground așa. Amorphis, ascultam și Doom. Black, din categoria de Doom, adică un rock foarte lent și combinații de cu Doom, Amorphis, Gathering, foarte nordic, suedez, norvegien, zona respectivă, foarte mult am ascultat în foarte multă muzică așa, My Dying Bride, Therion, foarte multe stiluri de muzică așa, după care mi-am dat seama că, bă, stai puțin, că aici se cam întâmplă ceva, că nu puteam să duc mai multe melodii pe album. Adică era o melodie care îmi plăcea, melodia corect, de pe album, da? Dar nu puteam să ascult tot album. Așa. Și am fost, bă, dar hai să mai liniștesc. Și m-am dus în alternativ. Indie, alternativ, tot ce înseamnă zona aia, Oasis and Everybody. Nu pot să cred. Blur. Nu pot să cred că tu știi ceva de Oasis. Oasis, Blur, care îți face cunoștință după aceea. Oasis, oricum, dacă asculți Oasis, o să înțelegi tot Beatles-ul. Adică dacă tu n-ai ascultat Beatles și asculți Oasis, aí e cam aceeași chestie. Today we're gonna be the day that we're never going back to you. By now you should somehow realize what I gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Și aroganța britanicilor prin Oasis, că acolo a început să văd așa nasul ăla pe sus al britanicilor. Ai văzut că, oh, say no, say you fuck Tony, yo, eh? Oh, Tony, eh? My name is fucking Liam, my name is Liam Olgnoga. Era dintr-un concert dintre ăsta așa, stilul ăsta de vorbit britanic așa. This one's called Wonderwall, you can sing it only if you want. Știi, și cântă tot stadionul. Dar ți se pare penibilă cearta dintre ei doi? Acum mi se pare formația penibilă. Zona tot ce înseamnă mi se pare penibilă. Nu știu dacă știi, există încă un... În Anglia există un Graham Norton. Da. Graham Norton a avut pe invitați... Nu poate să invite pe frații Gallagher împreună. Nu, și... Trebuie să invite pe fiecare. Dar fiecare spune ceva ciudat despre celălalt. Da. Și până la urmă crezi că... Băi, dar puneți-vă naiba împreună de acord. Sunt foarte... sparți amândoi. Unul mai spar ca celălalt. Liam, săracul, ia chimicale destul de nasoale și se duce la emisiune fără niciun stres pe chimicalele alea și nu e ceva plăcut de văzut. Dar apreciez maxim muzica. Cast No Shadow de la Noel. Noel este creierul muzical acolo și Noel e foarte fan și are și o voce interesantă. What's in your head? Și eu ca muzică, apropo, ca să înțelegeți un pic și faza asta cu muzica, eu nu ascult versuri. Pe mine nu mă interesează versurile în muzică, pentru mine cel mai important este doar muzica, mesajul I don't care. Pentru că mesajul poate să strice anumite melodii. Unele melodii au un mesaj cum este de la Pumped Up Kids,
Alenete, și e vorba de un mass shooting și eu n-am știut despre treaba asta până și eu am avut o perioadă în care muzica mi s-a părut foarte pozitivă și fan cu mesaj foarte pozitiv și de fapt era despre un mass shooting așa. Give me hope, Joanna, give me hope, Joanna. Este când iarăși de fapt, este, e pentru apartheid, nu-l va apartheid. Da, este un mesaj foarte ciudat în spate. Tu crezi că e vorba de o femeie, dar de fapt este vorba despre apartheid, lupta, da, despre segregație, da, în Africa. Și tocmai pentru zona asta, e, inclusiv muzica reggae, eu n-am ascultat muzica reggae pentru mesajul lor de Jaja, de popor, de noi suntem ăștia, nu știu ce. Eu n-am ascultat pentru asta, ci pentru muzica... Scăștiga. Tu mai ții minte Joanna? Da. Ia. Yeah. When Joanna can run the country, nu contează bla bla bla, zi, we're gonna make it. Tenone tanatam, samana tanisto sono beno hana sono maba. Give me up, Romana, give me up, Romania, give me up, Romania, skip up, presidentele, give me up, Romania, give me up, Romania, give me up, schimbă președintele. Haide acum să alegem altceva, căci altceva e cel mai bun. E cel mai bun! Căci atunci când același lucru alegi, se pare că devine nebun. Hop, hop, give me hop, Romania, give me hop, Romania, give me hop, Romania, schimbă pe cel mai bun. Da, asta poate să fie o poantă în biserică de... A, ăsta e începutul de la tine, mă! Ăsta e început... Ai un început la spectacol? N-am. Ăsta e. Ăsta e. Încălzești pe toată lumea, zâmbește toată lumea, give me hope, Romania! Give me hope, Romania, și schimbă pe cel mai bun. Este, să știi că e și un mesaj foarte, foarte, foarte interesant. Pentru că uite ce observăm. Atâta timp cât cineva este ales pentru foarte multă vreme, o ia razna. Așa că cel mai bine este ca fiecare dintre cei care vin la putere să aibă doar 4 sau 5 ani maxim. Și după aceea nu mai ai voie. Pentru că trebuie să demonstrezi în 4-5 ani. Da. Jocurile puterii sunt lucruri pe care le înțelegem destul de puțin. Doamnă și domnilor, TVR2 e lângă noi. E ce cheamă aici să gărea pe să gărea meze? Să arătuș nu bea ca ce gărea de vizu vără gândoșnariu, paci că... O, să las bolur ca și când mă spurg și supașna... Hai ca ce gândi mă tuș nu... O, ok, gulaș. Gulaș românesc ca și mânșpare... Okay. Deci niciodată n-aș fi crezut că o să stau cu Costel într-un podcast și noi să mâncăm gulaș. Gulaș cu pâine și ardei iute. Adică fast ardei. Dar tu... A, ok, fast ardei. Dar da. Astea sunt... Le bagi în emisiune? Le bagi în podcast când mâncăm sau... Nu, doar când sorbim. Atenție, eu m-am inspirat de ce ai postat tu, mă. Da, da, dar îmi place gulașul enorm de mult. Acesta este un ardei iute. Ești un mister pentru mine cu entertainment-ul. Un mister? Da. Eu? Da. Eu? Da. De ce? Pentru că... Adică prima dată te-am văzut la Tele Eurobingo, da, așa, cu emisiunea respectivă și o energie foarte așa. Mișto, plină, la. Da. După care, nu mai știu ce a urmat după... A urmat ai sfârșit. Ai avut ceva, o pauză? Am avut o pauză, da. Am urmat Neața la Antena 1. A, ok. Și după aceea am început să fac serialul la Pro TV, Cum săracul bogat. Și după aceea am început Vocea României și m-am dus cu X Factor și așa mai departe. Dar dintre toate, nu e așa că e ăsta cu live audience, cu public, cu concertul, e cel mai șmecher? Adică te întreb. Ultimul meu spectacol a fost la Bacău. Da, am văzut imagini de acolo și chiar vreau să te întreb, că ești foarte, te duci cu oamenii, adică e un spectacol foarte viu, îmi place treaba asta, îmi place foarte mult treaba asta, să te duci. Din prima seară, când am fost acum 11 ani la Sala Palatului, mi s-a spus, bă, la Brânci nu te duci numai pentru muzică. Mie îmi place să fac, dacă vrei, și aici este lucru
pentru care mie îmi place să vin la stand-up. Mie îmi place să fac un fel de stand-up. Da. În timpul spectacolelor mele. De ce? Pentru că mi-am dat seama dacă alături muzică, se întâmplă ce se întâmpla cu tine când ascultai albumul ăla de la un cap la altul. Stop. Nu poți să-l ascult pe tot. Dacă tu făceai niște pauze și mai vorbeai și mai ascultai cu melodie, atunci cu siguranță te puteai duce până la capătul lui. Ăsta e spectacolul. Ai dreptate. Spectacolul este un CD care alternează muzică și, bineînțeles, ăsta e spectacolul perfect din punctul meu de vedere. Uh-huh. Dacă tu, de muzica exemplu, și povestea. Încep cu Joana, pac, și te duci acolo. Give me hope, Joana, give me hope, Joana, give me România, sala palatului, give me little poplos, give me hope, ce stai acolo, mă, tini, hop, Joana, tu de ce ai venit? Morning, come. Publicul vrea asta. Da. Deci, practic, eu am venit la tine, la Costel, cu energie. Da, eu fac orice pentru Costel. E atât de simpatic. Are povești despre copii, despre soție, despre vecini. Este cât se poate de adevărat. Pac, mă duc la el. Și atunci eu vin cu energie pe care vreau să o cheltui cu tine, nu numai cea financiară. Da. Și atunci dăm energia. Da, așa. De asta m-am inspirat eu de la americani vis-a-vis de chestia asta. Și practic a fost inspirație de la mai mulți americani. Americanii râdeau, cântau, glumeau. Râdeau, cântau, glumeau. Da, așa era show-ul înainte. Era muzica era oricum partea de final. Ce se întâmpla înainte era stand-up-ul era parte de început, urcau câțiva oameni și nu era atât de respectată ca acum. Acum a devenit o formă de sine stătătoare, partea asta de monolog comic și de stand-up comedy, încât își permite un anumit respect. Te poți duce și asculta o oră și 10 minute de un one-man show, uh-huh, și să te țină cu gura căscată și să zici, băi, cum a trecut o oră și un sfert, până la urmă despre ce a fost vorba. Am învățat să facem asta, adică chiar am învățat să facem, de asta mi-a plăcut maxim zona asta de stand-up, pentru că mi-am dat seama că trebuie să le mențin oamenilor atenția cu ceva care e adevărat, funny, și din tot să am. Adică în continuare învăț, în continuare scriu și învăț chestii interesante. Mi-am scris acum 2 luni sau ceva într-o perioadă de scris, mi-am scris stand-up de groază. Marius? Am scris un stand-up de groază și am zis, bă, vreau să fac asta. Dizonante ăla de sus. Deci vreau să... Ideea e așa. Te ascultăm. Da, ok. Este... Te ascultăm, Costel. E o poveste de groază. Este o glumă de groază. O mamă îi cânta copilului un cântec de leagăn. Somn ușor, puișor, somn ușor. Și deodată, în timp ce cânta acest cântec de leagăn, își dă seama că ea ce cânta de fapt era o premoniție a vieții copilului ei. Că deodată începuse să zic, somn ușor, puișor, că te vei face mare și apoi vei face liceul și apoi vei da la facultate, după care te vei angaja și vei face un copil și apoi te vei căsători, când ai vrut să te căsătorești înainte de copil, și după aia o să faci 78 de ani și o să stai la casa ta și la un moment dat vei și muri. Pentru că, bă, e posibil să moară. Bun, e bun. Dar nu m-ar fi dus mintea niciodată la faza asta. Pe ideea asta, m-am gândit că tot timpul este, când e groază, este că trebuie ceva la sfârșit groaznic să se întâmple. Da, corect, dar groaznic în sensul util al zâmbetului. Vreau să te întreb o chestie. Tu, cum îți adormeai copiii? Undeva am citit că eu mai bine te duci și speli vasele. Da, în continuare se duce. În continuare nu avem liniștea asta, eu și soția mea, că copiii să doarmă singuri. În continuare nu se întâmplă treaba asta și în continuare trebuie să-i
culcăm. Doar că s-au schimbat datele. Mici date. Și anume, cel mare are 8 ani, nu durează mult până să te dea jos din patul lui. Gata. Destul, m-ai mângâiat destul, lasă-mă să mă culc. Ceilalți doi încă mai vor, mijlociu și fiică-mea mai, încă mai vor mângâiați. Și atunci pe acolo se duce bătălia. Este cine se duce la asta mare și cine rămâne cu ăștia doi. Care sunt numele lor? Paul, Petru și Pia Maria Bucuria. Pia Maria. Pia Maria Bucuria. Deci am o fetiță... Tia sau Pia? Pia. Dar știi că Tia Maria e o băutură. Tia Maria e o băutură? Da, de asta nu i-am pus numele ăsta, că altfel o sorbeam zi de zi, ceea ce fac, oricum o sorb zi de zi, este... am niște copii extraordinari, oricât de mult fac eu glumele astea pe scenă, că e nevoie și de pauză, e nevoie să pleci și de lângă, e clar, dar sunt super, super recunoscători pentru ei, am niște copii extraordinari. Hai să spun o chestie pe care am observat-o și eu. Maria, cea care acum, fiica mea mijlocie, da, care are 22 de ani, care te iubește foarte mult, apropo, datorită Mariei te-am descoperit eu mai mult. Ce asculți acolo? Pe Costel. Da, dă-l dracu pe Costel! Cine e ăsta? Vino cu mine. Nu, nu, ascult pe Costel. Zic, bă, dacă îl prind pe Costel ăsta, așa e... Ei, asta se întâmpla în urmă cu mulți ani. Da, și da, zic, da. Ok, lasă pe Costel, Costel, cine dracu e Costel? Costel, Costel, lasă că îl prinde și îl anestezie. Ideea este că dormeam cu ea. Da. Dar ea s-a făcut mare. Da. La revedere. Deci tu o să îți aduci aminte. Cu mare, sigur că da. Mare plăcere de... Ai mai fi vrut acum. Da. Aș mai fi vrut acum pe Andreea când o prind... S-o țin lângă mine, dar ea are niște, are schedule. Da, are schedule, are, știu. Ca să mă explic în engleză exact, are schedule. Că în engleză nu zic schedule. Schedule? De la scoțien, a schedule-ul. Scoțienii spun schedule-ul. Deci îți dai seama că acești copii, uite, și Marius are doi copii mici. Da. El încet, încet o să se... Aoleu, m-am săturat. Dar după aceea o să spună... E, ce bine era când dormeam lângă copilul meu. Sigur că da, că îl simt și pe cel mare acum. Înainte când se băga în mine, efectiv se băga în mine și venea să îl iau în brațe și pe aia era gata, destul. Și acum îl iau eu de dimineață, mă tăcesc ca pe o jucărie, dungi, cerșam, viță, mă... Da, știu, mi-a zis și soarmea treaba asta, că se fac mari și după aia sunt altfel de... Dar altfel, eu cred că mergi pe calea cea bună. Eu cred că sigur ești un tată foarte bun. Sper și în același timp merg foarte mult pe intuiție. Asta am primit și eu sfat de la un profesor, un coleg profesor de la actorie, de la un ATC, Marius Gâlea, mi-a zis așa, băi, mergi pe intuiție, cea mai bună. Se așează lucrurile. Vis-a-vis de gesturile romantice, mergi... Întrebarea portocalie. Ok. Vis-a-vis de... Iartă-mă, am o chestie. Fix. Stai liniște că și eu m-am îmbătat. Vis-a-vis de romantism. Da. Care a fost ultimul gest pe care l-ai făcut față de Ludmila, mama copiilor tăi? Băi, vrei să zic ceva interesant față rog, de, față de asta? Observ niște lucruri. E o femeie extraordinară. În continuare, cred că mă atrage foarte mult și faptul că este în continuare atrăgătoare și pentru alți bărbați. Interesant. Și îi place foarte mult. Este o persoană foarte atentă la detalii. Eu cred că o persoană astfel de atrăgătoare este atentă la detalii, pentru că emană niște cereri, niște dorințe și vede cum sunt împlinite în funcție de ce anume bărbat.
Și chiar de multe ori am văzut că este foarte atentă și se bucură foarte mult când cineva îi face un cadou pe un detaliu pe care l-a spus la un moment dat și pare că nu l-a reținut nimeni, dar iată că a reținut cineva. Și am fost la un moment dat, acum câteva zile am fost la țară la noi. Și a venit un prieten de-al nostru, vecinul nostru, și i-a dus semințe. Și a avut așa un moment dintre aia, dar de unde ai știut că îmi plac semințele? Mamă, și m-am uitat la ea așa și am fost, deci semințe trebuie să-ți iau. Tu-i papucios că mă chinui cu tot felul de alte lucruri, dar la tine la bază, ciocănitoare-o. Ești... Vrei semințe, vrei semințe, în pare mea. Tot mă chinui la flori, la bijuterii, la măsă, dar ea tot pe sămânță. Adică eu pe prima ta asta telefon am Cartier și lui Vuitton și ăla ți-aduce semințe? Și ăsta ți-aduce semințe, dar să știi că în mare parte mă bucură foarte mult că în continuare e pe acolo, e în filmul ăsta, pentru că văd, observ că bărbații sunt atenți cu ea și asta e foarte mișto. Mi se pare tare la o femeie treaba asta. Te opresc, iartă-mă. Ai făcut vreodată o glumă despre asta? Nu. Tocmai ai făcut-o? Da. Eu zic să-ți o notezi. Înțeleg. Nu, podcastul ăsta este văzut de 2-3 oameni, atât. În rest, ceilalți se uită doar la ce e pe masă, vin, gulaș, în rest. Dă-te-mi pâine la semințe, jur, deci la semințe te-a câștigat. De unde ai știut că îmi plac semințele? Bă, și sincer, este singura problemă pe care o am. Nu-mi place când mănâncă semințe. Deci nu-mi place, ea seara se pune la film cu un bol mare de semințe și nu pot să mă văd la film. Eu n-am cum să văd filmul, pentru că eu nu mă aud așa... Costel, iartă-mă că te rup, dar vreau să te informez ceva. Nu e singura. Bă, dar nu știu ce au astea cu semințele, frate. N-am înțeles în viața mea de ce semințe ăsta, de ce femeile mănâncă semințe. Eu cred că semințele le mănâncă pe femeie. Da, eu cred că invers. E invers. Nu există așa ceva. Ok, am înțeles. Dacă dai peste o plăcintă sau o chestie care îți place, o mănânci până înțeleg. La capăt. Înțeleg. Dar sunt sute de semințe acolo, nu te oprești odată, femeie. Bă, deci știi care e faza? Că nu te oprești niciodată. Deci eu a trebuit să o iau de lângă semințe, să o iau, să o duc, să o pun cu forța. Este ceva, e foarte... Și am mâncat și eu semințe. Când eram mic, le-am mestecam cu totul. Corect, deci la fel avut, și eu, înghițeam, nu scuteam. N-am avut Bravo, filmul. Ăsta e. Dar ele au și scuipatul lor. Băi, e așa un dialog. E așa... Adică e un scuipat în care jumătate de semință iese, dar jumătate se prinde buză. Da. Și să vorbească în timpul ăla. Deci reușesc să și mănânce semințe, că femeile sunt multitasking. Deci și spargă sămânța, mănâncă miezul, aruncă coaja și vorbesc în același timp. Au și idei și te și ceartă în acel moment. Lasă-o în gâtul măsii. Lasă-o în gâtul măsii. Doamne și domnilor, înființăm acum petiția împotriva femeilor care mănâncă semințe. Se numește Stop Seeds. Da. Stop the Seeds. Dacă voiam să vă zic și o chestie, am avut un spectacol, oricum am avut în fiecare an anumite spectacole. Îmi place foarte mult să și experimentez, pentru că... Și ce ai experimentat? Am experimentat la un spectacol clacarea. Am clacat la un spectacol. În ce sens? S-a adunat în mine, era și la începutul conflictului ăsta al nostru. Of. Al lumii, să zicem, îl cunoaștem. Aha. Nu e al nostru, dar el e de lângă noi. E lângă noi. Și nu știu cum naiba s-a mai adunat un pic de... Mulțumesc, da. S-a adunat un pic de emoții în mine. Așa? Că fix pe zona asta de început de conflict ruso-ucrainian, n-am mai avut inspirație. Deci n-am mai avut inspirație, nu m-a mai dus mintea la nicio glumă, n-am mai făcut nicio glumă. Da. Bun. Și a fost un moment în care pur și simplu sau am zis niște glume, până la un punct în care deodată nu m-a mai văzut fanii.
parcă am avut așa o ieșire din corp, o decorporalizare și nu m-am mai văzut fanii. Am fost, de ce râdem noi în astfel de momente și de ce nu vorbim noi mai mult în astfel de situații? Și a fost așa o chestie care... A surprins lumea? M-a surprins pe mine, lasă că și lumea, dar și eu am fost surprins, lumea a fost surprinsă, eu mi-am dat seama că nu mai pot să mă mai drag de acolo și m-am oprit și am coborât. Ai coborât? Am coborât de pe scenă așa. Asta nu vreau să se întâmple. Uite, s-a întâmplat asta. Nu cred. Am coborât de pe scenă, am zis, îmi pare rău, nu mă simt funny, nu pot să fac treaba asta, mă opresc aici. Am coborât, am avut și o cădere nervoasă, un plânset deodată așa, pentru că am făcut ceva ce nu a fost pentru că oamenii în Ucraina, în niciun caz n-a fost de la aia, ci pentru că am făcut asta. Pentru că am avut această emoție transmisă total pe scenă și deodată m-am speriat că îmi va perturba cumva imaginea, că îmi va perturba un pic... Ai întrevăzut pentru puțin timp consecințele acestei? Consecințele că gata. Și am început să plâng din temir ce motive și m-am descărcat emoțional în acea seară. Bineînțeles că am ajuns acasă, începuse creierul din nou, mi-am dat un reset puternic. Da. Și zilele următoare a fost pe filmul ăsta de înțelegere și mi-am dat așa, a fost dimineața când m-am trezit, eu fiind autocritic al meu grav, mă biciuiesc foarte tare, dimineața m-am trezit și am învățat despre mine așa, cu blândețe, cu iubire, cu răbdare. Învățăm lucrurile astea, sunt evenimente din care înveți. Nu trebuie să fii fatalist, să o iei la modul, ah, Doamne, cum, e neprofesionist, e nu știu cum, e nu știu ce. E un spectacol cum îți dorești tu să faci în interior, cumva, ce emoții vrei tu să transmiți și reușești să faci. E foarte bine. Așa a fost să fie, cu blândețe, cu iubire, cu răbdare. Și mi-a dat această treabă de să nu mă mai învinovățesc și să nu mă mai critic prea dur, pentru că cumva aș ști ce vreau să zic și să fac pe scenă. Chiar dacă primesc un feedback care nu este neapărat cel mai bun sau că se nasc după aceea povești dintre astea de glume asupra mea. Am înțeles ce zici. Chiar dacă se întâmplă să fiu vulnerabil și s-ar putea să fie glume pe seama mea, mai bine fă-le decât să nu le faci și să nu înțelegi de acolo ceva. Mi se pare mult mai important să trăiești și să râdă după aia lumea de tine, nu-i problemă să râdă lumea de tine. Nu este o problemă să râdă lumea de tine. Este important să faci lucrurile alea. Spunând tu lucrurile astea, cred că te macină, dar în același timp vreau să spun un singur aspect asupra poveștii tale. Eu cred că te-ai cunoscut odată în plus mai bine. Da. Ăsta e cel mai mare câștig. De aici, tu când ai coborât de pe scenă atunci, ai spus ceva oamenilor despre război? Era doar în tine? Sau n-au înțeles de ce ai... Nu cred că s-a înțeles foarte bine, nu cred că s-a înțeles nimic. Eu pur și simplu am început să zic, băi, cum mai putem să râdem în astfel de situații când se întâmplă așa? Cum putem cumva să trecem peste lucrurile astea? Cum putem în continuare să ne înțelegem. Uite, în perioada asta nu mă simt deloc amuzant, în perioada asta n-am putut să fac nicio glumă, în perioada asta chiar suntem cu toții afectați. Adică asta e clar, cu toții suntem afectați. Nu ai cum să te dai că nu ești afectat. Adevărat, dar astăzi în fața mea a fost un Costel care a făcut intro la spectacolul de pe 30, a făcut glume muzicale, a improvizat muzical, a povestit despre anumite lucruri pe care nu le-am mai povestit de foarte mult timp și încet, încet în tine acum se formează pentru un nou pachet, un nou pachet emoțional al lui Costel. Da. Eu știu că te-ai născut în Bacău, știu că ai avut multe lucruri, dar cel care se naște în Bacău... Și moare în altă parte. Cel care se naște în Bacău... Ai zis și moare. Ai pus o semnă întrebări? Și moare în altă parte. Așa. Vreau să spun
Eu niciodată n-am cântat piesa asta până la capăt. De fiecare dată, în toate colajele noastre pe care le-am făcut cu orchestra, am atacat refrenul și după aceea am trecut la altă melodie. Sau în orice duet pe care am făcut cu artiștei neamului nostru, am atacat tot prima strofă. Eu aș vrea să duc piesa asta la capăt cu tine, pentru că unii dintre telespectatori, sunt absolut convins, le spun telespectatori de formație, da, cei care ne urmăresc acum știu foarte clar sau nici n-au auzit ultimele strofe ale acestei melodii. De aceea, doamnelor și domnilor, pentru prima dată în istoria neamului nostru, melodia care șterge lacrima din Bacău, dar nu numai din Bacău. Despre ce este vorba? Este foarte simplu. Ați auzit de Războiul Rozelor? Ei bine, el s-a întâmplat în Moldova. Trandafir. Trandafire, ești pe recepție? E pentru tine asta. Trandafir de la Moldova, te-aș iubi, dar nu știu vorba. Bine așa. Trandafir de la Moldova, te-aș iubi, dar nu știu. Lunca-i lungă, iar vai verde. Hai să nu scuze. Dai tot. Nu, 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 mi-a început, pentru început era perfect. Da. Lunca-i lungă, iar vai verde. Ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat. Băi, ce-am iubit s-a scuturat. Trandafir moldovenesc, te-aș iubi, dar nu îndrăznesc, măi. Păi trandafir moldovenesc, te-aș iubi, dar nu îndrăznesc, măi. Lunca-i lungă, iarba-i verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-am iubit s-a uscat, măi, ce-am iubit s-a scuturat. Lunca-i lungă, iarba-i verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, măi, ce-am iubit s-a scutur. Bacău, atenție! Trandafir de la Bacău, vino să te iubesc eu, măi. Vin acum, vin acum! Trandafir de la Bacău, vino să te iubesc eu, măi. Lunca, lunca, iarba-i verde, ce-am iubit se... Ce-a fost verde s-a uscat, ce-am iubit s-a scuturat. Lunca-i lunca, iarba-i verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, măi, ce-am iubit s-a scuturat. Costel mă prezintă orașul Dorohoi. Costel, te rog! Trandafir din Dorohoi, să ne iubim amândoi, măi. Trandafir din Dorohoi, să ne iubim amândoi. Este! Că-i lungă, ia mai verde, ce-am iubit nu se mai vede. Pentru Dragă! Lunca-i lunga, multe greșeli, dar până la urmă fac comedie.
Oh, Doamne! Ah. De ce oare eu te-am cunoscut? Prin Bacău, eu foarte rar am trecut. Gura, tu de ce mi-o îndepărtat? Cum era mai departe? Prin restaurante, paruri. Nu prea sunt restaurante în Bacău, de asta n-a reținut. Când aveam vreo 12 ani, Doamne, ce viață mai duceam. Rezolvam teoreme, învățam noi stratageme, de prin cheva cărți eu căutam. Învățam și la română mai puțină istorie, căci fizică mi-a plăcut mie. Când am trecut la 22, știam doar să mulțesc cu doi. Și Ludmila, și Cerasela, și Mariana, și Angela, toate amintiri frumoase mi-au dăruit. Și Ludmila și Cerasela, Doamne, și împreună cu cealaltă, și încă una, Doamne, astea au fost singurelele. Când aveam vreo 20 de ani, Doamne, cât de virgin puteam să fiu. Nu mi-a plăcut femeia, mi-a plăcut mai mult școala. Și uite, asta am tocit eu. Mi-a plăcut mai mult cartea, mi-a plăcut mai mult decât ea. Și uite-mă acum la Horea Brâncea. Brâncea. Iar Horea, acum la 70 de ani, Doamne, ce viață mai am. Te Chirghiol și Nămăloasa, Felix și cu Ruginoasa. Dar poftă de râs încă mai am. Uite așa se duce nasul, mi se ridică vasul, și cu poftă de femeie încă am. Doamne ajută, așa să fie la 70 de ani. Doamne, doamne. Să revenim la filmul horror astăzi. 70 de ani Cosel, mergând prin cluburi. Îți place, domnișoare? Ală, dar chiar, până când te-ai gândit la asta vreodată? Trebuie să te fi gândit vreodată. Băi, vreau toată viața, îmi place foarte mult. Mi se pare foarte fun. E fun să faci dragoste. Nu mi se pare, adică nu-mi place. Nu-mi place mie zona asta de sex. Sau sex sportiv, sau să o faci că ești horny, sau că nu te poți abține, sau că te ajute pe tine la ceva. Dar ideea de făcut dragoste este extraordinară. Mie îmi place de more. Doi oameni se întâlnesc și e atât de multe, atât de multă comunicare e acolo, atât de mult dialog e. Pentru oameni care fac mișcarea de aia văzută în filme, e păcat. Nu, aia este ca și cum repeți o poezie, tocești. Chestie tocită, de parcă ai tocit o lecție. Bravo. N-ai înțeles nimic. Dar tu trebuie să te însoțești. Tu ești, eu cred că dincolo de elementele pe care le-ai învățat de-a lungul vieții tale, toate nebunile pe care le-ai spus aici muzicale sunt efectiv și opera fratelui tău. Da. La fel s-a întâmplat și cu al meu, vreau să spun lucrul ăsta. Avem multe în comun, dar dincolo de toate astea, tu ești o fire romantică. Tăticule, eu nu aș fi văzut în tine romanticul pe care îl descoper acum. Ei bine, există. Da. Există, el e face dragoste. Dacă tu ai face dragoste. Dacă tu acum te zice Ludmila, ne așteaptă insula. Insula iubirii. Cu Radu Vulcan. Nu. Nu, Radu, că nu. Survivor, mai mult. Ai mai mult acum de la o vârstă, e mai mult Survivor. Cum e, mă? Uite, fii aici. Ludmila și Costel sunt viitorii concurenți de la Survivor. Ludmila și Costel, în timp acolo, când trebuie să învârtă, trebuie să facă, trebuie să noate, trebuie să dea, trebuie să arunce, trebuie să nimerească, sunt plini de tensiune. Dar când se retrag seara, acolo, pe podeaua aceea,
acoperită doar cu o frunză de, de palmier. Tu atunci, când greierașul, când briza, pentru că ești pe o insulă, în Dominicană. Da. Această atmosferă este întregită de o melodie. Pe ce melodie se întâmplă seara respectivă? Vai de mine, nu-mi vine să cred că zic asta. Da, Jesus, de ce? De, stai. Melodia, ultima melodie pe care am făcut dragoste, sper să nu fie prea, prea lipsit de intimitate și așa. Nu știu dacă, mă rog, în fine. Ultima melodie pe care am făcut dragoste a fost tam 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 tam, pentru că n-a fost numai dragoste, a fost și un pic de performanță, scuze. Tam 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 tam. Tam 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 tam. Oh my god, oh my god, it's feeling just begun. Na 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 na. Nu știți, mă, melodia asta? Băi... Heart and Heart de la Joel Corey. Deci, puteți să o ascultați să vedeți. Puteți să o puneți cumva? Tan, oh my God, oh my God, this feeling just begun. And I know na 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 na. Oh my God, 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 oh na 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 na. Oh my God, oh my God, e foarte fun. E foarte fun. Scuze-mă, s-a fost preludiu? Nu, am dat pe repeat. A fost pe repeat melodia asta. E o melodie pe care, ca să continui, că ți-am zis că sunt ca un copac dintre la dezlănat total. Da? După ce am ajuns în zona de indie cu muzica, după punk, după death metal, după indie, alternative, Vaccines, Oasis, tot ce înseamnă Blur, Stereophonics, Nirvana, grunge, tot grunge-ul, Pearl Jam, rock-ul, cu toată lumea din zona Soundgarden, cu toți am, eu cu toți soliștii ăștia am stat acolo și mi-a plăcut foarte mult de ei, tot ce înseamnă Seattle pe acolo, Alice in Chains, toată zona aia de supradoză și așa. Am descoperit că îmi place foarte mult zona electro. Zona electro începând cu, bine, Prodigy au fost cei mai mainstream. Dar în spate de Prodigy au fost toți ceilalți, că vine Fatboy Slim, că vine Chemical Brothers. Chemical Brothers e o formație unde am trăit cele mai faine senzații la concert. La concert. A fost la sala polivalentă, am fost la sala polivalentă la Chemical Singur. Brothers. Nu, am fost cu iubita mea de atunci, cu Suzy și wow. Și ca fază importantă pentru mine, pornitul ăsta înspre muzică a fost lansat de către Suzy, care voia să cânte. Cumva nimeni nu o sprijinea din jur, prietenii ei din Bacău care sunt de la Ocapi și așa, nu-i dădeau prea multă șansă și atunci a trebuit să învăț eu muzică pentru ea. A fost filmul, că de acolo m-am apucat să fac interesant. Muzică. Acolo am început să învăț muzică, pentru că mă gândeam, zic, bă, îi fac eu, nu-i problemă. Până mea și așa stăm în casă toată ziua. Îi fac eu muzică. Și... Eu sunt compozitorul visurilor tale. Ești, da. Eu sunt compozitorul visurilor tale. Și am și două melodii făcute cu ea. Eu le am pe telefon. Nu știu dacă putem să le punem, să le ascultați ca să vedeți ce... Unde e telefonul? E aici. Le-am la mine telefonul. De fapt, pune lângă microfon telefonul. Da. Suzy unde e? Suzy nu mai știu ce face, care e ideea cu viața ei. Uite, asta e o melodie pe care am făcut-o eu, cumva, care să aibă și o structură. Atenție, Marius! Se aude? Uite, în stilul ăsta fac, îmi place stilul ăsta de făcut muzică. Ce face Weekend acum este foarte 80s. De asta făceam din de mai demult. Îmi place stilul Aha. Aha. Să ascult linia de pas, că e cea mai importantă. Exact. Ce-mi place asta, că poți să recunoști un...
Să poți recunoaște o linie de bas și să poți să o faci. Mi se pare cea mai tare chestie. Iar pe stilul ăsta de groove se potrivește o voce de fată foarte bine. La mine este, în capul meu e altceva. La mine melodia asta este un electropunk. My name is Costel and I'm so fond of day. No day, turn over the beat though. I don't want to start in over now. Cause I'm a weak, oh, Dini bro, DJ, Tony bro, weak, oh, I don't know. I'm standing with the green, oh, up, oh, Dini bro, lockdown, Dini bro. Hey, hey, I'm a living, so fun, Dini. I like the running. I'm so no make so more, don't take so. La da di da da. Day down with these, I'm a need of me, da da. I know, I know. Pe filmul ăsta, deci mi-a dat-o pe... Am înțeles. Pe înțeleg. Un... Știi, dar să sune oarecum foarte childish, dar cu vocea să fie foarte groasă. Foarte groasă și să fie un punk. Foarte punk imn, așa. Da, cu niște Irish Scottish accents. Fii atent aici. Îți spun acum o piesă care sigur îți place. When I always wake up. When I wake up, I'm gonna be the next up, wake up next to you. Da, da, da. I'm gonna be The Cure, foarte mult The Cure. Și cel mai mult ca muzică cu, în continuare a rămas de la început până la până acum Radiohead și Tom York. Și pe stilul ăsta Tom York acolo, da, rapid, electro, tot ce înseamnă electro mi-a plăcut, după care acum am ajuns și la hip-hop românesc, foarte fain, îmi place foarte mult ce face Grasu și Grasu și cu Guess Who, ce au făcut pe albumul lor cu jazz. Nu știu cum se cheamă, dar au niște instrumentale extraordinar de fain, extraordinar. Miță de la Okapi este Miț agresiv, bestial omul, ce face foarte mișto biturile și în continuare apreciez tot ce înseamnă muzică românească, de la Deliric ca versuri, Dobrescu ca mesaj și Doc ca stare. Și ca, deci, limbă, tece, și ca da, deci efectiv. Și ca flow verbal. Niște oameni, niște oameni extraordinari. Apreciez foarte mult ce se întâmplă în zona artistică cu toată România, cu Silent Strike, care este un dement în ce înseamnă muzică electronică și nu vine să cred că noi în România putem să avem un astfel de sound original ca la Silent Strike. Îmi place foarte tare mesajul rapperilor de la noi, că sunt mai extremiști, că sunt mai conservatori. Nu contează, e foarte bine. E o piață consistentă, da. Este o piață consistentă. Și de aici încolo tot ce înseamnă experimental în muzica românească, foarte bine pentru tot ce înseamnă rock-ul românesc, Byron, firma, băiatul ăla de la firma care e foarte creativ și Elefanții foarte mișto. Elefanții bizari. Îți dai seama câtă muzică e și e foarte fain în clasicul, că vreau să ajung și la tine. Că mi-ai zis un mesaj să ascult melodia Lucruri Simple și efectiv dacă e să fac o singură glumă de roast pe care pot să ți-o fac, și că nu-mi place deloc stilul ăsta de roast, nu e potrivit pentru mine, îmi pare rău, dar singura chestie pe care pot să ți-o spun este că tu ești copilul dintre Robin Williams și Meat Loaf. Adică nu ca muzică, ca aspect. Atât m-a dus pe mine capul. Să mai gust puțin gula și să-mi revin. Atât am zis că pot să fac, că pentru că și muzical seamănă, este această combinație între Robin Williams și Meat Loaf, dar și ca aspect, dar ca idee, Lucruri Simple este eu și ca videoclip e Robin Williams un pic și mă bucur că ne inspirăm, asta zic, că e clar că lucrurile
Na, e mai greu să fii original în această țară unde nu e atât de multă expunere. Nu e, e, o faci pentru cine o faci? Și atunci faci pe mai mult pentru tine. Faci lucrurile astea pentru tine mai e mult. E adevărat. Că o faci pentru lume. Durează dacă le faci pentru tine, zic da. Eu. Da. Eu te-am văzut și în filme. A fost un, a fost un serial, Triplu Sec, unde am jucat cu Aida Economu, am făcut un personaj care avea sindromul Tourette ceva. I-am văzut și o reclamă cu tine. Da. Tu nești la prima reclamă. A, da. Pentru da, sala da, da, da. Nu, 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 asta știu. Bă, ce tare a fost asta. Și am avut de la Cine să zic că a fost... Bă. Ce faci, bă? 25 de ani, bă. 25 de ani. Mare boss, mare boss, 25 de ani. Bă, lasă și pe alții să facă comedie, bă. Dar câte zile faci, mă, la sala Palatului, mă? Dar câte 3 zile? Bă, 3 zile. Bă, lasă și pe alții să facă, bă. Bă, că ne-am săturat, mă. Bine ce tantură are sala. Aveți și chirie, mă, și la sala Palatului. Da, data, data. Bă, mă, Dumnezeule. Am viat, apici. Am viat. Și lăcrimează. Sfântă treime, 7, 8 și 9 decembrie. Incredibil. Care a dat cu piciorul? El a dat cu piciorul. El a dat. El a dat cu piciorul. Cristi, băi, da. Nu, de ce ai dat cu piciorul? Eu am dat cu piciorul pentru că vreau și eu pe 9 noiembrie de la ora 20 la sala Palatului să fac spectacol de stand-up comedy cu băieții ăștia. Cu noi. Și noi vrem. Dar nu așa se dă. Dar cum se dă? Se dă? Nici așa, uite așa. Hai, uite așa, uite așa. Eu n-am vrut. Hai, am viat afișul. Am viat afișul. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Am viat afișul. Am viat afiș. Ah, da, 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 probabil nu e... Deci eu cred că e momentul meu să caftesc un afiș de-al tău. Da. Întrebarea mea este următoarea, dacă ai vreun prieten bun printre stand-up-ării României? A, da. Da, Teo și Vio sunt prieteni foarte buni. De câți ani te știi cu ei? De 17. 17 ani? E destulă apă care a trecut pe Dâmbovița. Da. Ați făcut, voi faceți numai spectacole, nu v-ați gândit la 3 deodată sau faceți numai unul pe rând, unul pe rând, unul pe rând? Am făcut la un moment dat și 3 deodată, foarte, am avut niște momente dintre astea, mai răruțe, dar au ieșit foarte bine. Tu ești unul dintre pionierii improvizației, pentru că stand-up și improvizația sunt două chestii ale aceleași, să zic așa, manifestări artistice. Care e mai faină, după părerea ta, improvizația, impros sau stand-up-ul? Nu, sunt total diferite, mere, perez, bune amândouă. Într-adevăr, populare sunt mai mult merele decât perele, dar perele sunt așa gustoase. Știi de ce mi se pare foarte fain? Știi de ce mi se pare foarte fain această analogie între mere și pere? Pentru că oamenii sunt obișnuiți mai mult să mănânce merele și atunci perele le lasă de izbeliște și nu le mănâncă, dar ce mai bun... Pălinca de pere, adică pălinca de pere, reușește para să ajungă cumva înapoi prin alte metode. Deci tot cumva se ajunge să fie și para acolo. Puțină pălincă de mere, pentru că merele se consumă mai mult mușcate, mâncate. Perele cumva parcă nu au această popularitate. Uite, apropo de popularitate... Din multele gânduri care îmi vin, uitându-mă pe stradă, mă uit la litere. Tu știi că cea mai populară, care crezi tu că este, ce mi-am dat cu microfonul în cur, care crezi că este cea mai populară literă a perioadei noastre? Literă? Da, cea mai populară literă, cea mai de actualitate, folosită peste tot. Nu ai un brand fără litera respectivă. Ți-am dat mură în gură. Haș? Nu, în niciun caz. Iul. De la ceva timp, Iul este în fruntea tuturor brandurilor, în fruntea tuturor lucrurilor, e un I mic.
Este punctul pe I, se pune punctul pe I, este deodată o literă a fost foarte promovată ca și o legumă sau ca un fruct care a fost foarte promovat. Tu îți dai seama, bă, că nu doar oamenii sunt promovați, până și literele sunt promovate, până și anumite devize, motori sunt promovate, până și anumite fructe și legume sunt promovate. Avocado, fără promovarea asta de a primit-o, era o simplă fructo-legumă uitată prin temir ce spații însorite și așa mai departe. E adevărat ce spui. Dar deodată avocado este, bă, tu știți cât este de sănătos avocado și quinoa și mama lor de fructe și legume, bă. În loc să zic I love you, o să spui I love you. I love. Adică, da, dacă spui exact, chestia... Exact pe ideea asta de ai personal, tocmai, vezi? Iar Ludmila, la un dat, ar putea zică să spună un imic, ce cu eu ăsta? Ai de dus gunoiul la... Asta... Înțelegi? Cam asta este problema cea mai mare. Ai de făcut cumpărături, ai de dus gunoiul. Da, eu cred că asta cu ai de adus ceva, eu cred că este momentul, pentru că tu... Pe bune, stai să mai iau o gură din ciorba asta. Păi măi, uite ce, ori mănânci, ori nu mănânci. Voi vă duceți la iarbă verde vreodată? Picnic, ideea asta de picnic. Sigur că da. Unde ai fost ultima tale arbă verde? Na. Am pierdut un alt de. Păi am fost acum în weekend, am fost la noi la țară. Ce înseamnă la noi la țară? Iartă-mă, a căzut un alt de. Ce înseamnă la noi la țară? Te-am auzit de două ori. Ce înseamnă țară? La noi la țară este un sat lângă mare. M-am avut două zile cu soția mea, foarte faine, foarte faine, mișto de tot. Ne-am dus acolo să vedem ce mai face piscina. Dar tu când te duci la țară, mănânci savarina? Asta este cea mai ciudată întrebare pe care mi-a pus-o cineva vreodată. O să afli acum, pentru că savarina, din punctul meu de vedere, da, este un element foarte interesant. Când apuci să o mănânci, vine soft. Dar când te bagi înăuntru, uite cum fie de-a mă. Frișcă deasupra. Văd că îți place savarina, iartă-mă că spun așa direct. Normal că îmi place savarina. Dar știi, Bă, dar blatul ăsta am siropat. Băi, buba. Iartă-mă, dar eu cred că astăzi ți-ai făcut material pentru spectacolele tale viitoare, cât n-ai fi făcut într-o întâlnire normală. Mulțumesc, apreciez, așa. Nu o să mă apreciez, pentru că urmează cele 10 întrebări. 10 întrebări vin spre cer ca niște axulițe. Ca niște axulițe. Ia, iartă-mă. Știi că acum, știi, cu Costel aici, am și eu, îmi dă mie guess să improvizez, dar de fiecare dată o să dau în bară, vă realizați. Dar nu o dau în bară cu întrebările, pentru că prima întrebare sună așa. Cel mai bun spectacol pe care l-ai făcut? A fost la? Timișoara. Eram sigur, bă, că la Timișoara zice. Dar ce se întâmplă acolo, mă? Că e o chestie formidabilă. Cum apare acolo, lumea e... Timișoara, zona respectivă e ceva acolo. Poate că e filarmonica. Da. Cu acustică, absolut orice râs este amplificat, orice zgomot este cumva auzit. Și o sală unde te duci, faci... Am făcut niște show-uri foarte exacte acolo. Salutăm Filarmonica din Timișoara, abia asta e camera ta. Salută, Filarmonica. Vă salută Costel cu savarină, cu tot, pentru așa. Mergem mai departe și întrebăm cea mai nepotrivită glumă a fost? La un moment dat, la Club 99, când am făcut o glumă despre colectiv cu una dintre victimele de la colectiv. Da. Și acum zâmbetele au dispărut cu nu. Repeziciune. Vreau să zic ceva. Tipa asta, una dintre cele mai faine persoane pe care le-am cunoscut, e o victimă de la colectiv cu destul de multe urme pe corp, dar cu o vitalitate extraordinară. O salut pe Oana, se spun Oana, te iubesc, ești extraordinară, mulțumim de întâlnire, ai fost mega șmecheră. Dar într-adevăr, a fost un show ăla, a fost ceva, a fost o poveste.
Și noi o pupăm pe Oana și ne întoarcem la întrebările noastre, pentru că acum urmează așa întrebarea asta, care mă face să zâmbesc de înainte să o spun. Doru Octavian Dumitru sau Ricky Gervais? Doru Octavian Ricky Gervais. Numele tău e Constantin. Da. Cântă o piesă cu Constantin. Constantine, Constantine. Nu asta cred. E prima. Dar nu, e foarte tare. E foarte greu să ai inflexiunile astea. Băi, tu băi omule. Băi Costele, băi, cum să spun? Cum să-ți mai spun? Băi omule. Tu apucă-te de muzică serios, mă. Ar fi păcat. Știi care e chestia? Că o să ajungi la 77 de ani. Atunci. Și o să spui, bă, o să te apuci niște regrete, de o să te uiți la telefonul meu și o să zici, Brench este trauma copilării, maturii. Ia stai să vedem dacă pot să duc Constantin așa, demență dintre aia. Deci fii atent, că mă duc demență dintre. Constantine, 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 știi o piesă cu Constantin. Aplauze, doamnă și domnilor. Mă rog, nu știu. Acum asta e... Nu, tu te răsfezi, da, treaba ta. Viața la țară sau la capitală? Și-și. Și-și, nu știu cine e și-și, dar cred că e o prietenă de-a ta. Și-și. Ce e mai greu? Să adormi copiii sau să creezi un număr de stand-up? Să culc copiii. Hai, te rog. Te rog. Hai, Teo sau Vio? Băi, nu mai pot să mai aleg între ei acum. Deci Teo, Vio. Vio, Teo. Da, nu mai pot să aleg între ei. Da, mă-mi place foarte mult de amândoi. Am o întrebare specială la care pentru început te vei prinde doar tu. Te mai julești? De ce te julești? Mă mai julesc rar. În momentul în care nu mă julesc cu soția. Când nu mă julesc cu soția, atunci mai vine și un moment în care mă julesc singur. Dar în ultima perioadă e o julitură care nu lasă urme. Atenție, soția lui Costel nu se numește Julie. Mergem mai departe. Mașină sau bicicletă? Bicicletă. Vacanța mare sau Divertis? Divertis. Constantine, Constantine! Ce? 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 Băi, iartă-mă, dar... Îmi place foarte mult viața, să știi, o chestie care, pe care mi-o... Nu că mi-o repet, nu e o mantră, e ceva ce mi-aduce aminte. Îmi place foarte mult viața, mă bucur de experiențe extraordinare în viața mea. Așa? Și nu uit înainte să mă culc. Să fiu recunoscător pentru fiecare experiență pe care o trăiesc. Îmi place cel mai mult. Și atunci pentru filmele astea chiar îmi dau foarte mult curaj. Și am foarte mare încredere în mine pentru a trăi și trăiesc bine fără tremurici. Eu îți doresc să ai sănătate mult acasă. Păi da, să știi că am ascultat melodia asta de două ori. M-am uitat la videoclip. Acolo am crezut că o să reușesc să fac niște roast, dar pe de altă parte te-am ascultat și este pentru această melodie, așa mi-a venit. Așa? Ai lucrat cu vreun profesor de muzică? Mai mulți, da, okay. De-a lungul vieții mele. Acolo s-a văzut un control, adică e foarte tehnică piesa asta.
nu e ceva care, nu e ceva care să-ți vină să o cânți la un moment dat. Ai văzut cum am cântat eu? Da, da, da. Lucrurile da. Pe care le cânt eu vin dintr-o anumită tonalitate. Aici este, știi ce faci. Este piesa ta de, este piesa mea de demonstrație. E piesa mea să afle lumea că știu să fac asta. Un demo. Este, este foarte, te duci în foarte multe tonalități și sus și jos, lucrezi cu voce. De acolo am învățat și eu să fac în această seară, să cânt și eu asta. Hai că ți-a ieșit, ți-a ieșit câteva chestii. Tu ai și înalte, ai și grave, ai multe da. Lucruri. Asta I am a man of constant sorrow. Când ajungi acasă, o îmbrățișezi pe Ludmila și îi spui că tot a fost în regulă la podcast și da, că... avem o mică problemă că din greșeală am luat ambele chei și ea nu poate să iasă din casă. Asta este mica problemă. Eu cred că ai făcut-o intenționat dacă, dacă e să-ți decidezi. Probabil da. Ei, mulțumim, le mulțumim foarte mult colegilor noștri din echipa noastră administrativo-tehnico-tactică. Cum era aia cu Angels? Stai gând tot. I sit and wait. There's an angel. Da, ba, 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 ba. Dar e, e semănătoare. Să știi că lucruri simple. Lucruri simple e un pic. Da, ra, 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 cu la, la, la. La, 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 la. Nici altă nu mă gândi asta. A, la, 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 la. Este un manifest. Bara, bara, ba. Angels e un manifest. Este o expunere. Lucruri simple. Este o expunere a vieții tale. Adică fii atent, eu cânt prima. Hai, și tu de fiecare dată după aceea o să o dai pe a doua. Bine, hai să vedem. În fiecare zi vi se întâmplă lucruri simple. Bucurați-vă de ele așa da, cum bucurați și eu. Mesajul ăsta e. Astăzi la o savarină, la un gulaș și la un tacos. Preferințele lui. Și bineînțeles la multe alte lucruri pe care le are în suflet. Tacos este ta-pas. Pasta. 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 Lucruri simple sunt de ajuns. Nu-mi doresc nimic în plus. Vreau și mâine același cer senin. Hai Costel, mama. Inima să-mi fie așa ca un fulg în palma ta pentru mine. Costel în concert, n-ar fi prea, n-ar fi prea puțin. Nu caut cuvinte greu de înțeles. Stele, mamă. Ca să iubesc. O scrisi așa beat. Lucruri simple voi păstra. Are și alte. Ce rog la bastion și tu. Eu și tu, Ludmila mea. E de ajuns doar muzica. E de ajuns privirea ta. Lucruri simple voi păstra. Și acum începe. Stai așa. Mie-mi place. Stai așa că e intermețul ăsta. Da, scuze. Dar trebuie să mă ajuns neapărat. Atenție. Costel. Scuze. Mie-mi place orice zi care mi-ar puștea să-mi vin dimineața de pe lângă perna ta. Ok. Da, da. Îmi place tu așa cum ești, când mă cer și când mă ierd, și speranța
nu te vei schimba. Foarte bine. Cerul vostru, eu și tu. Eu și tu. Eu și tu. Eu și tu. E de-ajuns doar muzica. E de-ajuns privirea ta. Lucru simple. Voi, a voi, a voi, a voi. Au îmbătrânit cântăreții, ei au murit, dar sunetul în continuare s-a păstrat. I-i-i-i-a. Asta știi de unde? De la Guns N' Roses? Da, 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 la Axl Rose. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Take me down. I want you to please take me down. Yeah, yeah. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home? Păi dar cum nu? Păi de băi, dar ce am vorbit? Păi nu-i așa că așa am vorbit. Cum era, mă? Knock, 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 you know. Stai cu oamenii, au plecat deja. La revedere, o seară frumoasă. Am rămas singur la podcast. Copiii mei încă sunt la școală. Hai să bem paharul ăsta. Let's drink, let's drink. Păi, sănătate. Vezi că se pregătește ceva acolo. Mai e ceva? Andreea? Da, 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 da. Asta e Nirvana. Tam, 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 tam.